Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut. Bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. talk fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. You know, this is, I think, one of the reasons why. In City manager. you talk about extreme.
Oh baby, boom, suntem live, seara de cripto, episodul 68 din sezonul 7, magie, vrăjitorie cu Jerome Powell și cu Donald Trump la datorie, deoarece astăzi avem un nou eveniment important după ce am văzut alegerile din SUA în care Donald Trump a câștigat și piața de cripto a explodat. Facem numai rime în seara asta, mai avem un eveniment foarte important astăzi, ședința FOMC, cum vine una după alta în acea săptămână, nu știu, pare istorică săptămâna asta pentru piețele tradiționale, pentru cripto, pentru toate merg spre all-time high. Să ne fie frică, să nu ne fie frică. Ne zice Jerome Powell imediat ce va face cu dobânda de referință, toți ochii sunt acolo, probabil inclusiv al lui Trump. Erau niște știri acum câteva minute, ci că ăsta Donald Trump a zis că o să lase pe Jerome Powell să-și ducă mandatul la bun sfârșit până în 2026. Deci o să rămânem cel mai probabil, dacă nu o dăm bară până atunci, o să rămânem cel mai probabil cu acest Jerome Powell, de care desigur ne place, nu acest bătrânel al nostru care ne duce spre o aterizare de tip soft, lasă până în 2026 și nu îl dă afară, după cum ați văzut pe thumbnail, you are fired, știi? Vedem totuși dacă nu se supune și nu duce ratele de dobândă mai jos mai repede, cine știe, poate Trump îl dă afară, nu? Acum vom discuta ce se va întâmpla în seara asta. Se va tăia dobânda de referință? Nu se va tăia. Și dacă se va tăia, cu cât va tăia Jerome Powell dobânda de referință și desigur cum vor evolua piețele. Vom discuta despre Bitcoin, vom discuta despre piețele tradiționale, despre toți și toate. Avem și o prezentare excelentă prin care vom trece, vom vorbi și despre recesiune, vom vorbi și despre Trump, vom vorbi și despre economie, vom vorbi despre tot și toate. Vedeți, m-am îmbrăcat la 4AC pentru că vine Jerome Powell. Dacă el vine la 4AC, trebuie să fim și noi foarte, foarte prezentabili. Dacă sunteți pe chat aici, lăsați un comentariu. Ce credeți? Va tăia Jerome Powell 25 de puncte de bază, 50 de puncte de bază sau nu va tăia? Aveți și un pull sus acolo, dacă vă uitați pe chat, îl aveți acolo, puteți să apăsați butonul 25 de puncte de bază, 50 sau nu tai, o surpriză majoră. Nu cred că Jerome Powell va veni cu o surpriză majoră, nu? Adică să, nu știu, să zică pauză pentru că ce? Vom discuta imediat. Bun. Toată lumea este taur aici, unde este moetul, momentan nu. Toată lumea zicea, Daniel, când dansezi? Eu vă zic de pe acum, nu vă așteptați la mare dans până când Bitcoin fie nu atinge 100.000, fie când nu atinge sub 40.000. Deci din astea două puteți să stați liniștiți, probabil nu vom avea dans, sau până când ETH face all-time high. Până atunci, în niciun caz, nu vom deschide nici moet, nimic, deoarece 100.000 ar trebui spart pentru, nu moet, pentru altceva. Cel mai probabil un Dom Perignon, ceva rămâne de văzut. Lăsați comentarii pe chat dacă sunteți aici. Nu uitați, apăsați și butonul de like, că l-aveți un pic mai jos, da? Pentru a duce acest live foarte, foarte sus. Dacă aveți prieteni, dacă mai aveți prieteni, dați-le și lor acest live, deoarece este unul foarte educativ de fiecare dată. Este educativ deoarece trecem prin toată economia SUA, toată o luăm la rând, de la inflație, la șomaj, la termeni economici, la grafice, la tot aici pe acest live. Bun, mai taie din ele, dă-le naiba, zice cineva aici pe chat, Roberto. Apropo, FCSB-ul, vezi? FCSB-ul cred că i-a transmis Jerome Powell. Avem 1-0. Bun, la 100 de cheia giveaway cu aspirator facem. Bun, Power zice aici, Wolf, Pack, Forța, like, lăsați comentarii că vă văd. Facem 100x, pe ce să facem 100x? Depinde, ați văzut că ENA în sfârșit a atins 50 de cenți targetul ăla și multe altcum arată bine, dar discutăm imediat ce vrem să vedem pentru acel mult dorit altcoin season. Prieteni, nu mai am, că toți au intrat în altcoin-uri și nu în BTC. Las că vine și vremea lor și o să-ți dea mesaje. Uite, am luat altcoin-ul ăla și a făcut nu știu cât. Bun, cam multă divergență bearish pe BTC. Dacă ești aici nou și nu știi istoria BTC nu ține cont, mai ales în zonele astea de price discovery, nu ține cont de divergențele respective. Ele merg foarte, foarte bine când nu ești în price discovery. În price discovery se poate întâmpla orice pentru BTC, adică BTC poate să urce foarte, foarte rapid. Și orice în price discovery, dacă te-ai mai uitat la asset-uri care sparg all-time high și merg peste, e foarte imprevizibil să-ți dai seama și indicatorii oscilatorii nu prea mai au niciun fel de relevanță. Bun, la 100k merge un cristal, zice ha, salutare lume, aici zice Iulian, la o sutică ne ducem în Olanda. Ce-ți faceți în Olanda? Aici am înțeles că în Olanda se fac chestii, nu? După cum zicea Gigi Becali, da? Nu e chiar așa. Bun, ENA s-a dus XRP la $25,
lăsați comentarii, bă, să curgă, dacă sunteți pe live-ul ăsta, un live interactiv ca de fiecare dată, am mai făcut unul cu alegerile, mai facem și unul acum, lăsați un comentariu dacă sunteți aici. Bun, momentan nu am primit niciun tel de la prieteni legat de cripto, dar mă aștept zilele viitoare. Deja au început ușor, dacă aș băga și eu un 500 de lei în Bitcoin-ul ăsta și l-aș lăsa o săptămână, câți bani pot să fac? Bun, mai departe, new all-time high pe BTC, yes sir, și o să vi-l arăt aici. All-time high pe care Bitcoin l-a făcut un pic mai devreme, nu eram live, dar uite, vi-l arăt, ăsta e. Putem să-l vedem aici, foarte frumos, 76.126 în momentul de față pentru BTC. Imediat începem vreo 10 minute, cam așa, mai stăm un pic pe chat și începem nebunia asta. Uite-l aici, uite, îl vezi foarte frumos aici pe Jerome, pe Jerry, cum vrei să zici, și aici îl vedem pe domnul Trump care, uite cum se uită așa la Jerome. Asta e o poză un pic mai veche, au mai avut tangouri împreună în trecut. Vom trece prin inflația CPI Core, prin șomaj, prin SPX, DXY, BTC, VIX, Nasdaq, vom trece prin la ce trebuie să fim atenți și desigur rata dobânzii de referință. Imediat, o prezentare foarte interesantă pe care v-am pregătit-o, dar n-am ajuns încă acolo, v-am dat doar așa un preview. Like-ul îl găsiți aici, putem să ajungem, cred că înainte să vorbească Jerome Powell la ora 21:30, cred că putem ajunge la 1000. Când vom avea veștile? Poate mulți nu știu. Când vom afla rezultatele pe dobânda de referință? Ei bine, la ora 21:00 ora României. Când vorbește Jerome Powell la ora 21:30 ora României, de obicei vreo o oră și ceva, depinde foarte mult. Acum, la cine putem aștepta la întrebări? Păi ce ziceți, domnule Jerome Powell, de noul președinte al Statelor Unite? Ce credeți? Că a zis de nenumărate ori că ar trebui dobânda să fie mai scăzută și el va zice more data. Nu, desigur va zice că o să analizăm ce se întâmplă când domnul Trump va veni la putere, că desigur am mai lucrat cu el în trecut, că n-ar trebui să se bage și că el este apolitic, nu ăsta Jerome Powell. Probabil asta face, dar probabil îl vor tatona ăștia la întrebările astea, pe lângă alte întrebări în legătură cu inflația, care a făcut un mic bounce, dacă te referi la core, și o să vedem imediat în prezentare și treaba asta, și desigur de șomaj va mai fi întrebat și desigur locurile de muncă care au fost doar 10.000 sau 12.000, undeva la 12.000 cred că au fost ultima oară adăugat. Bun, la 100 de cap mă vopsesc portocaliu în cap, rege, zice Alex B aici, să vă văd pe toți fericiți, zice Boca. Băiatul meu de 7 ani m-a pus să-l sparg pușculița să-i cumpăr optimist. Vom analiza tot și toate înainte și după aflarea rezultatelor și după conferință, ne vom uita și la piețele tradiționale, ne vom uita și la Bitcoin și la ETH. Ați văzut ETH-ul 2800, toată lumea să nu zică nimic. La 2800, dacă urcă peste regiunea aia și închide peste 2800, 3500 va fi cam așa, cam direct pentru ETH, dar momentan tot este în regiunea de rezistență, are mult de recuperat, mult de recuperat ETH. Bun, dar o părere, analiză pe indicele BET pe BVB, poate ne uităm dacă avem timp, nu e atât de important să zicem așa în lume acest indice, dar poate ne uităm. Bun, EGLD pe val, cu capul sub apă, SUI zboară la noapte la 3. Uite, cineva știe ce se va întâmpla. Bun, ETH, dragostea mea, ca Mihaela, dragostea mea, în Statele Unite, ați văzut că a câștigat Donald Trump, oare în România ce se va întâmpla? Cine va intra în turul 2? Păi știm pe unul, cel mai probabil care va intra în turul 2, nu cred că vor fi surprize și numele lui este Ciolacu. Întrebarea e cu cine va intra Ciolacu în turul 2, asta e, dar vedem. Bun, băiatul meu de 8 ani m-a rugat să stea un pic pe locuri și mi-a spus tu ascultă-l pe Daniel Niță. Știe el ce face. Mulțumim că aduci informații pentru noi. Sunt aici cu voi, v-am zis până la final și nu am zis-o doar așa. Fie că am trecut prin ETF-uri, fie că am trecut prin alegeri, fie că am trecut prin posibile crize, ca cea din 6 august, fie că am trecut prin tot și toate, prin aceste ședințe FOMC, prin tot. Am zis că rămân aici cu voi și o să rămân în continuare. Iubesc această comunitate incredibile, care a înțeles lucrurile perfect, a zice. A înțeles perfect cu ce se mănâncă spațiul economic, cu ce se mănâncă partea de criptomonede, tot. A trecut pe sezonele alea de bullshit în care toți ziceau Bitcoin este un scam și bla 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 și uite-ne aici în momentul de față.
Bun, mai departe. E-Gold va rămâne aici, vine și vremea să crească doar ce trebuie. Vedem când mai crește și Gold, trebuie să treacă măcar de 32. Pare că vom avea un sell de news. Momentan teoria mea e că la ora 21, posibil să vedem un prim pump la aflarea veștilor, e posibil asta. Și când vorbește Jerome Powell, dacă nu zice ce trebuie, să zicem așa, să vedem un mic dump. Da, nu se știe. Sperăm să fie diferit de data asta. Și la ce mă refer? Vrem să vedem ceva diferit de dățile trecute, în care dacă aveam o urcare în FOMC, aveam dump fie în FOMC, fie imediat după FOMC. Dacă aveam dump înainte de FOMC, aveam pump. Acum, având pump, rămâne de văzut dacă lucrurile se vor repeta. Sperăm să nu. Sperăm să continue pump-ul, adică sperăm să mergem în price discovery și Bitcoin să spargă 80.000 și apoi să vină și altcoin-urile și să vină și Moș Crăciun. De ce? Pentru că știm foarte bine teoria. Dacă luna noiembrie este verde, luna decembrie este, și ar trebui să știți pe chat toată lumea care e probabilitatea. Dacă luna noiembrie este verde, luna decembrie este, toată lumea pe chat să lase ce crede aici. Bun. Salutare Daniel, ce părere ai de ton? E interesant, am mai zis despre el. Niță președinte în turul 2 cu Ciolacu. Da, nu știu, cred că m-ar bate Ciolacu, sincer, la ce am văzut prin România. Vedem ce mai zice Jerome, cel mai important poate ETH BTC, ne uităm și acolo, asta e destul de clar. Bun, este roz, zice de Tom aici. Exact, dacă avem verde în noiembrie, avem roz în decembrie, nu? Da, tot verde, exact. Tot verde. Deci în ultimii 8 ani, dacă noiembrie a fost verde, decembrie a fost verde și e posibil chiar să vină Moș Crăciun de data asta. Băi, e posibil, după cum arată unele grafice, inclusiv de altcoin-uri, e posibil ca Moș Crăciun să bată un pic la ușă pentru ăștia din criptomonede. Posibil. Mai ales după ce a câștigat Trump, care desigur este pro-crypto. Acum, Trump ăsta încă nu este președinte, ați văzut Kamala a venit și a zis același discurs pe care l-a zis în 2016 Hillary Clinton și a zis că da, îl felicit pe domnul Trump, că bla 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 bla. Acum, el încă nu este la Casa Albă, ci va fi pe 20 ianuarie, deci de-abia anul viitor. Până atunci, rămâneți văzut ce se întâmplă în spanul ăsta. Ar trebui să fie bullish până când Trump vine, știi? Ca să fie priced in. Adică până când pe 20 ianuarie ar trebui să vedem ceva urcări. Ar trebui să fie Bitcoin, nu știu, 80-90 de mii, cine știe, poate 100, rămâne de văzut. Vine moșul, zice Ninel Ungureanu. Vine blow off top-ul, domnilor. 2025, știm foarte bine că este ultimul an din ciclu de 4 ani, care este cel mai parabolic de cel mai multe ori și avem toate lucrurile de partea noastră în momentul de față. Avem vânt de la pupa, sau cum vrei să-i zici. Bun, ne mai uităm aici să vedem ce s-a mai întâmplat. S-au mai dat ceva gol la FCSB? Pare că nu. Pare că nu. FCSB-ul neașteptat, adică nu mă așteptam să joace bine. Bună, acum 100k pe 20 ianuarie. Hai cu like-urile, verde. Eu am luat niște engine. Vine moșul Jerome. Dacă moșul vine cu Solana la all-time high, e binevenit. Păi se poate, având în vedere că Solana a stat și mult mai bine decât ETH. De ce n-ar face all-time high? De ce nu s-ar duce în 300, 400, 500? Adică de ce? A stat în reacumulare de câte luni? La fel ca Bitcoin, de vreo 6-7 luni în reacumulare. Adică și mulți erau bearish, dacă mai țineți minte, pe Bitcoin. Erau 7 luni, nu mai se întâmplă nimic cu Bitcoin, face breakdown, se duce la 30.000. Bă, Bitcoin a stat aproape de all-time high 7 luni de zile, adică 7 luni de zile a stat. Orice dip era imediat cumpărat. Da, a fost destul de greu în lateral, nu? Că a stat în lateral și altfel nu le-au stat în jos. E foarte greu să fii bearish pe BTC cu tot ce vine în spatele la BTC și pe tot spațiul cripto, a zice. Foarte greu. Bun, ce părere ai? Sell sau buy? Euro-USD, ne uităm poate și la asta, de ce Solana și nu DOT? Și Polkadot, dar Polkadot n-a făcut ce a făcut Solana. Adică Polkadot este minime, în dublu subsol. Solana este în altă zonă, este într-un trend ascendent, e vorba de trend. Este vorba de trend. Bun, mai departe, hai cu like, zice aici Alin, 5 minute intrăm pe prezentare. Deci 5 minute, vă promit că intrăm pe prezentare și facem lucrurile destul de profesionist ca de fiecare dată.
Bun, mai departe, am avut $200 pe Neiro, acum am 3x, să mai las oare sau să scot? Păi acum ai 600, vezi dacă, știi? Și la Tesla va continua creșterea până în ianuarie? Da, cel mai probabil vom avea Tesla spre all-time high. După ce a câștigat ăsta Donald Trump, Dogecoin, Bitcoin, Tesla, Palantir și încă câteva, mai ales și băncile, am văzut că au reacționat foarte, foarte bine. Erau câțiva indicatori despre care noi am discutat, că Trump ar putea câștiga și arăta sistemul bancar, arăta aurul, care a început deja partea de top și de corecție înainte ca Trump să câștige, Dogecoin-ul, care de nicăieri a pompat și desigur Bitcoin care a pompat. Deci erau niște semnale că Donald Trump va câștiga. În materie de Donald Trump câștigând, eu zic că n-a câștigat fără Deep State. Cred că Deep State-ul american a văzut că e nevoie de Trump în momentul de față. De ce este nevoie de Trump? Pentru că vin chinezii puternic. Și ce are SUA în momentul ăsta? Are niște reglementări pe care poate n-ar trebui să le mai aibă, nu? Și au zis, bă, cum scăpăm să fim și noi, să concurăm și noi cu China în sfârșit? Păi hai să-l băgăm un pic pe Trump ca să putem concura pe piața asta internațională și să ne putem bate cu China, nu? Și te poți aștepta la mai puține reglementare sub mandatul lui Trump, care asta ar putea duce la lucruri bune din perspectiva comerțului extern, nu? Cum a fost de fiecare dată. Am văzut că Trump ăsta vrea să pune și niște tarife, rămâne de văzut dacă va ajunge acolo sau nu să le pună. Bun, momentan nu s-a întâmplat nimic. Mulți au plâns, a câștigat Trump, au plâns pe internet, au plâns peste tot, cum au plâns și în 2016 și nu s-a întâmplat absolut nimic. 4 ani mai târziu chiar n-a fost niciun război. Acum da, e o diferență. Diferența e că acum Trump poate să facă ce vrea el, sau nu neapărat ce vrea el și cu ajutorul republicanilor, care aia de seama că nu sunt nebuni cu toții, nu? Să facă chestii nebunești, dar rămâne de văzut. În primul mandat n-a avut atât de multe susțineri, vedem acum ce se întâmplă. Bun, mai departe. Ce crezi că ar fi corecția pe BTC cât crezi că va fi corecția pe BTC după FOMC? Ne uităm imediat, aveți puțină răbdare. Mai departe, unde crezi că poate face bottom golduri? Ne uităm, a atins aproape o zonă de suport. Dacă țineți minte din live-urile precedente, vă ziceam că sunt bearish pe gold înainte să câștige Trump. Bun, în China sunt fascinați de Pi Network. Da, Pi ăla nu știu, n-am, adică de când am început eu YouTube-ul de până 2018 trebuia să întâmple ceva cu el. Bun, yo, Smoke is black, is back, Smoke Black, da, este aici și întotdeauna zice apăsați butonul de like. Salutare 05 și face și S&P 6000. Da, e probabil să vedem 6000, că asta era teoria și imediat intrăm în analiză și vă zic 6000 și acolo probabil să găsim ceva rejectare, dar nu cred că acolo este blow off top-ul pentru S&P. Bun, mai departe, ce a mai acumulat Daniel, ultima scădere? Absolut nimic. Sunt foarte, foarte bine în piață pentru cei care știu, am mai zis-o de atâtea timp, sunt atât de mult în piață cât n-am mai fost din 2020 înainte de urcarea masivă. Și ăla a fost și timing-ul, adică vreau să fiu acum în momentul de față undeva la 80%. Sunt mai mult de 80% în piață în momentul ăsta. Clar că o să mai fac și niște retrageri, mai ales mergând în 2025, care trebuie să fie an de exit. An de exit, ok? An de exit ar trebui să fie și după cum văd lucrurile, e posibil să avem exit-ul pentru că mențin primul an de mandat al lui Trump o să fie cel mai probabil unul bun și după lucrurile vor denatura într-o zonă destul de negativă, deoarece lagul ăsta economic va lovi la un moment dat. Bun, posibil să fie chiar 2026 când își termină mandatul ăsta Jerome Powell, dar rămâne de văzut. E foarte, foarte greu să zici, mamă, vine recesiunea acum, trebuie să te uiți la anumiți indicatori care e să-ți dea un feel. Știți foarte bine că v-am zis că nu, inclusiv în august, v-am zis că nu văd momentan cum am putea avea acea recesiune și acel final în august. Nici acum nu-l văd, dar îl preconizez undeva anul viitor, acum rămâne de văzut. Bun, probabil să performeze altcoin-urile din ianuarie-februarie. Performanța altcoin-urilor și altcoin season-ul ne-ar aduce mai aproape de un final de ciclu economic total, deoarece știm foarte bine că în ciclul economic tinichelele rulează ultimele, nu? Și dacă am avea un altcoin season de poveste, îți dai seama că am fi foarte, foarte aproape de un final, nu? Cel puțin așa o văd, plus lichiditatea ieșind din acele capitalizări mari și am mai vorbit despre asta,
din cele 7-8 și intrând și în alte zone și atunci am putea vedea anumite probleme sau nu neapărat probleme, ci apropierea unui final de ciclu economic, să zicem normal sau mai nenormal, asta rămâne de văzut. Toate lucrurile nu vor merge în sus la infinit, asta este destul de clar, nu trebuie să vă îmbătați cu apă rece, trebuie să luați și profit când este cazul, pentru a vă putea pregăti pentru ce urmează, deoarece la un moment dat va urma o perioadă destul de dificilă, zic eu, după ce am văzut până acum. Bun. ETH e praf și are ETF, zice. Depinde, Bitcoin Blond, depinde la ce te referi. ETH este aici de foarte, foarte mult timp și a făcut foarte, foarte mulți bani multor persoane și va mai face în continuare, numai că el se mai mișcă mai încet câteodată. Nu este ceva speculativ extra cum ai altcoin-urile, adică dacă e ETH te aștepți la mai puțină volatilitate. Acum că el n-a performat față de Bitcoin momentan, n-a performat în 5 ciclurile precedente până când Bitcoin a spart all-time high-ul și a stat mult peste și a urcat destul de mult peste all-time high. Vine și momentul lui, adică nu trebuie să le gândești așa. Când alegi ETH, alegi un cal un pic mai median, n-alegi ceva care ar putea să-ți facă 10-20x. Dacă alegi ceva care ar putea să-ți facă 10-20x, pregătește să-ți facă și 10-20x în jos, adică e un bet mai safe, un bet mai pe termen lung, depinde foarte, foarte mult, sau o investiție mai pe termen lung, depinde foarte mult ce time frame ai, că mulți zic, mă încep să investesc și în 3 luni vreau să scot bani. Asta nu sunt investiții, asta e speculă. Încep prezentarea, este și jumate. Yes, sir, hai să-i dăm drumul. Apăsați butonul de like, hai să vedem câte sunt aici și dăm drumul la prezentare. 76.300 aproape pentru Bitcoin aici. Ne uităm, 670. La 1000 începem prezentarea. Fără 1000 nu începem nicio prezentare. Ia să vezi. Glumesc. Imediat îi dăm drumul. Îi dăm drumul aici. FCSB-ul se ține, băieți, să ține. Apă și flotări. Nu uitați că avem un sponsor pe acest canal, XFI, aici XFI, Exchange de Cripto Românesc, aveți și linkul mai jos, puteți testa platforma. Bun, hai să-i dăm drumul, deoarece nu vrem să ne prindă aici decizia. Bun. Începem, da? Sunteți pregătiți aici, ședința FOMC de pe 7 noiembrie 2024, prima ședință după alegeri, aici creată de eu, Daniel Niță. Îl vedem aici, desigur, pe Donald Trump în spatele lui Jerome Powell, care este șeful Rezervei Federale și este un om foarte, foarte important, deoarece el trebuie să țină lucrurile în echilibru ca să nu intrăm într-o recesiune foarte, foarte nasoală și el întotdeauna trebuie să le echilibreze. Cum echilibrează, facem un lucru atât de simplu ca să înțeleagă și un copil și bunica și toată lumea, cum echilibrează șeful Rezervei Federale, cea mai mare rezervă federală din lume, în cea din Statele Unite, păi fie crește, fie scade dobânda de referință. Ăsta este un lucru pe care poate să-l facă. Un alt lucru este balance sheet-ul, ok? Pe balance sheet fie poate să scadă, fie poate să crească, adică fie poate să brinteze mai mulți bani, fie poate să extragă bani din economie, ok? Prin chestii de genul ăsta, el echilibrează economia în mare parte ca să nu intre într-o extremă sau în alta. Ce trebuie să știm despre aceste dobânzi de referință și cum se încearcă echilibrarea? Niciodată în istorie nu poate să rămână dobânda de referință la un nivel foarte ridicat pentru o perioadă lungă de timp. Deci avem o perioadă lungă de timp în care dobânda de referință este destul de urcată. Adică a urcat cel mai rapid din istorie, din 2020 până în 2023. Foarte rapid a urcat, cel mai rapid a urcat la 5,5%. Și apoi ai văzut acum, la ultima ședință, o tăiere de 50 de puncte de bază, acum urmând 25. Deci suntem pe traiectoria de tăiere de dobândă și de a echilibra partea asta economică un pic mai nerestrictiv. Adică ne îndreptăm spre o parte economică un pic mai nerestrictivă în momentul de față. De ce se întâmplă aceste jonglări cu dobânda de referință? Mare parte ține de inflație, care inflația e foarte, foarte importantă, și de piața muncii. Inflația. Când sunt prea mulți bani în economie care s-au printat undeva din 2020 până în 2021, multe trilioane, vreo 7-8 trilioane s-au printat, cel puțin în spanul ăsta de timp, între 2020 și 2021, s-au printat foarte mulți bani. Dacă mai pui și 2020, posibil să ajungi la 10 trilioane și vezi că datoria a ajuns peste 30 de trilioane și asta este important. De asta nu pot ține dobânda ridicată foarte sus, deoarece au o datorie foarte mare, care ea ajunge în momentul de față peste 30 ceva de trilioane. Deci nu poate să o țină
acolo. Dar cauza în mare parte pentru faptul că se ridică dobânda este această inflație. Inflația mănâncă din puterea de cumpărare a americanului de rând și el o simte, adică se duce la supermarket, se duce acolo, plătește, nu știu, în plus 9%, să zicem, CPI-ul, care a fost în SUA undeva în 2022, la un nivel foarte, foarte mare de 9% și ăla nu putea să rămână. Asta nu înseamnă că el la 9% era ce vedea el la supermarket, el putea să vadă 30 în plus la 100, 20. Dar asta e o altă reacție pe care o vede consumatorul odată ce această inflație crește, ok? Și nu se poate așa. Atunci Jerome Powell vine și zice ridicăm dobânda în momentul ăla, ridicăm dobânda, desigur, pentru ca inflația să scadă, oamenii sau companii să nu se mai împrumute atât de ușor ca în trecut, iar bunurile și serviciile să nu mai fie atât de scumpe și atunci echilibrează economia. Apoi ai partea de șomaj, care întotdeauna șomajul a fost o cheie pentru partea de recesiune sau nerecesiune. Șomajul a fost atunci, a urcat foarte, foarte mult în COVID, s-a dus undeva, nu mai țin minte, cred că a fost undeva peste 10% la un moment dat, poate chiar mai sus, 14, 16, nu mai țin minte unde a fost, foarte, foarte sus atunci șomajul. Când șomajul urcă foarte, foarte agresiv, Jerome Powell trebuie să coboare dobânda, cum a făcut-o atunci, pentru a da o gură de aer societății, nu? Bun, din dezechilibrul ăla s-a lăsat un gap foarte mare, doar ce ai lăsat un dezechilibru mare, s-au printat trilioane, ai avut inflație și acum ești într-o zonă de echilibru, dar în zonele astea de echilibru de obicei ceva se sparge la un moment dat și ai o recesiune, deoarece ai un dezechilibru major din zona asta de printare de bani. Cum au făcut ca aceste recesiuni să nu fie, nu știu, ceva foarte, foarte critic? Păi s-au ajuns din nou la mai mult printat de bani, ok? Ce se întâmplă când se printează banii? Exact, dolarul este afectat și puterea lui de cumpărare este afectată. De asta crește aurul, de asta crește Bitcoin, de asta cresc locuințele, de asta cresc toate lucrurile în general, ok? Deoarece se tot printează bani pentru a acoperi gaurile respective. Mulți ar zice că este un Onzi în final și și Andreea Mama va pica, dar pare că momentan poate să o ducă și e posibil să o ducă până când noi nu vom mai fi aici, după cum arată momentan și după cum au zis mulți șefi de bănci centrale, că putem printa cât vrem noi. Deci momentan merge. De ce merge? Ca să înțeleagă toată lumea, de ce ăștia pot printa atât de mult și nu avea inflație, cei din SUA, la asta mă refer, pentru că dolarul este World Reserve Currency, este o monedă pe care toată lumea o folosește și pe care toată lumea o vrea în momentul de față. Și atâta timp cât o să vrea dolarul, inflația la ei nu o să bubuie foarte, foarte mult și ei pot să printeze infinit. La fel ca la cripto, dacă ai, nu știu, 10 milioane într-o monedă și se mai printează încă 10 milioane, e ok atâta timp cât este cerere. Când nu mai e cerere, e nasol în mare parte. Ok, bun. Hai să începem, deoarece mai avem vreo 20 de minute aici, dar v-am făcut așa o introducere ca să înțeleagă toată lumea de ce ne uităm la spectrul ăsta economic, ok? Deoarece dacă nu facem absolut nimic, dacă nu investim în absolut nimic, în fiecare an ni se mănâncă din banii pe care noi îi agonisim, ok? Deoarece inflația te mănâncă. Din toată tevatura asta economică, omul de rând este cel care pierde, deoarece nu înțelege cum să investească, măcar să aibă și el un 5%, 6%, 7% randament, 10% randament, să poată să bată cumva inflația care îi mănâncă de fiecare dată din banii lui munciți. Că bogații nu muncesc pentru bani, ci banii muncesc pentru bogați, dar pentru mare parte din populație cam așa e, vrea să strângă banul, domnule, la saltea, că nu știu ce, vin vremuri grele, că nu știu ce. Înțeleg, dar să-i strângi pe toți este nasol, deoarece fără să-ți dai seama, ei pierd putere de cumpărare. Bun, hai să mergem mai departe. Bun, mai departe. Bun, zice aici Sergiu, greșit, Bitcoin este Ponzi. Păi, eu am mai explicat-o pe asta, că Bitcoin este un Ponzi, totul este un Ponzi, dar trecem peste. Bun. Văzând dacă s-a mai întâmplat ceva aici, nu s-a mai întâmplat absolut nimic. Trump euforic over stock market rise after election. Păi, bursa americană asta aștepta, ca Trump să fie câștigător. Bun. Acum, după ce v-am făcut această introducere superbă, poate sunt oameni noi aici, poate nu sunt, dar e relevantă de făcut, trecem la primul indicator important, inflația CPI, inflația simplă, aici raportată în SUA. Hai să ne uităm aici la inflația CPI, să vedem ce se întâmplă. Asta de jos este, 2 secunde, nu știu cum să mut... 2 secunde, facem așa, bam, acum merge, perfect, cred că se vede pentru toată lumea, îi dăm prezentare, putem să-i dăm și așa. Putem să-i dăm și așa,
Poate se vede mai bine, da, cred că se vede un pic mai bine așa și ne putem juca un pic cu scroll-ul. Bun, CPI-ul simplu pe care o vedem aici, inflația simplă, putem să vedem că este în cădere. Deci pare că Jerome Powell își atinge, să zicem așa, ușor targetul de a duce inflația la 2%. Ăla este targetul lui Jerome Powell. Inflația să atingă 2. Momentan este la 2,4 aici. Deci el a ridicat dobânzile când inflația era undeva la 9,1. Acum e la 2,4. N-ar trebui să le mai țină ridicate, deoarece în opinia lui a echilibrat cât de cât situația, a echilibrat balanța, ok? Deci CPI-ul simplu este ok. Core-ul pe de altă parte, și aici ar putea să fie o problemă. Core-ul, și imediat vă zic diferențele dintre ele, în fiecare prezentare vă zic diferențele. Putem să vedem aici, core-ul este într-o mică urcare. Se uită mai mult Jerome Powell la core sau se uită la CPI? Se uită la core mai mult. Core-ul 3,2, acum bam, 3,3 aici. Imediat vorbim și despre inflație la un pic mai macro. Ce se va întâmpla cu inflația? Mandatul lui Trump va fi o remontadă pe inflație? Imediat. Hai să zicem diferențele dintre cele două. Putem să vedem aici simplu CPI, inflation of all the goods and services, ok, toate bunele și serviciile, dar celălalt, core-ul, exclude prețul volatil al mâncării, al benzinei și taxelor aici în mare parte, care este mult mai apropiat de adevăr față de celălalt, ok, ceea ce este bine aici. Deci core-ul pare că este mult mai aproape de adevăr decât CPI-ul și pare că e într-o mică urcare. Acum, Trump venind la putere, va urca inflația sau va pica inflația? Din punctul meu de vedere, ulterior va urca inflația, ok? Deoarece Trump îți dai seama că vrea un dolar destul de slab și va face orice și va forța mâna pentru a se printa și mai mulți bani și desigur pentru ca piețele să rămână foarte sus și nu poate să o facă altfel decât prin extra printare de bani, cel mai probabil. Acum probabil va încerca să-i forțeze mâna lui Jerome Powell. Nu știu dacă va reuși. Asta este întrebarea. Jerome Powell să ducă dobânzile foarte jos și din nou să intri într-un ciclu de inflație, dar asta aproximez, deoarece DXY-ul ăsta Trump îl vrea destul de slab și în opinia mea DXY ar trebui să pice sub nivelul 200 în mandatul lui, deoarece comerțul extern, el vrea să fie foarte competitiv pe comerțul extern cu un dolar puternic, nimeni nu-l vrea, v-am zis asta, nimeni nu vrea un dolar puternic, inclusiv SUA, poate să fie foarte competitiv în partea aia de comerț extern, care asta inevitabil va duce la inflație, ok? Inevitabil va duce la inflație și da, cred că vom avea o remontadă pe inflație undeva la jumătatea anului 2025, la finalul 2025, undeva pe acolo am putea vedea o remontadă parte de inflație care n-ar fi extraordinară. Bun. Deci inflația momentan sub control. Hai să rămânem la ale noastre, rămânem aici în prezent, inflația sub control, putem să vedem în scădere simplu CPI de la 2,5 la 2,4, core-ul urcare aici un pic de la 3,2 la 3,3, dar nimic fenomenal ca Jerome să nu taie. Dacă inflația urca foarte puternic, atunci Jerome Powell ar fi zis, bă, inflația urcă, trebuie, ăsta e principalul factor cheie la care se uită și apoi șomajul, ar zice, ok, nu tăiem dobânda deoarece inflația pare că este sticky, adică rămâne aici pe o perioadă un pic mai largă. Momentan nu este cazul. Bun, șomajul în SUA. Acum, ce se întâmplă când dobânda scade? Când dobânda scade, de obicei este bullish pentru asset-urile de risc, asta ca să înțeleagă toată lumea. Și momentan suntem într-o corecție. Când ea urcă, este bearish pentru asset-urile de risc, cum ai văzut din 2022 până acum, în 2024 la început. Ok, bun. Șomajul, care în general este cheie pentru a putea vedea o tăiere mai puternică a dobânzii sau o recesiune. Putem să vedem aici, este în stagnare. Momentan și fix asta vrei să vezi. Nici nu vrei să vezi șomajul în momentul de față sub 4, deoarece atunci Jerome Powell se gândește, mamă, piața muncii este puternică, urmează inflație, ok? Nici nu vrei să-l vezi peste 4,5, vrei să-l vezi exact ce este aici, în echilibru, și asta piețelor le place extrem de mult. Echilibru întotdeauna le place, nu le place certitudinea pentru piețe era să câștige Trump, deoarece el era favorit. Certitudine s-a întâmplat foarte bine pentru piețe. Certitudinea pentru piețe este ca șomajul să rămână la un nivel cât de cât decent, ok? Dar nici să nu pice prea mult, nici să nu urce prea mult, ok? Deoarece dacă urcă peste 4,5 intri în zona de recesiune, dacă pică sub 4 intri în zona în care inflația s-ar întoarce și atunci ar fi nasol. Excelent. 4,1. Excelent aici pentru această citire pe șomaj, probabil va fi întrebat despre asta. Acum, vedem că e în stagnare, ceea ce chiar asta vrei să vezi. Non-farm payrolls aici e de discutat, deoarece asta oricum se revizuiesc de la ședință la ședință. Aici non-farm payrolls înseamnă adăugarea de locuri de muncă în economia americană. Adică cât se adaugă? Putem să vedem aici că în septembrie, de exemplu, avem 223.
Apropo, pe inflație, pe majoritatea lucrurilor ne uităm cu o lună în urmă, ok? Asta ca să se înțeleagă. Bun, putem să vedem aici ce s-a întâmplat, 223.000 de locuri de muncă în septembrie și aici 12.000. Aici e de discutat, probabil Jerome Powell va fi întrebat, probabil ce au avut ei pe acolo, uragan, chestii care au afectat un pic locurile de muncă aici. Nu cred că e neapărat realitatea, dar nici asta nu este realitatea cu aceste 223.000. Le-au pompat foarte mult, asta e destul de clar, înainte de alegeri. De ce cred că lucrurile se vor duce nasol la un moment dat? Pentru că acum ăștia care pleacă acum de la putere au pompat toate cifrele cât au putut, ele probabil vor veni la o normalitate la un moment dat și atunci din nou cel care vine după, adică Donald Trump, va fi nedreptățit de ce va urma, dar așa e de fiecare dată. Lasă, pârjolește, e ca Ștefan cel Mare, știi? Pârjolește terenul. Dacă acum democrații au pierdut, pârjolesc terenul pentru că atunci când vine Trump să aibă un drum anevoios, rău de tot în aia 4 ani, ca după aia 4 ani să vină democrații înapoi să zică, bă, uite ce nasol a fost cu Trump, noi vă salvăm, ok? Așa a fost mai mereu. Bun, mergem mai departe. Deci șomajul l-am rezolvat și pe ăsta acum piețele, wow, ceva excelent n-am mai văzut până acum. Deci n-am mai văzut, nici o prezentare n-am mai avut așa ceva și țineți-vă bine. Bitcoin la all-time high, adică un nou maxim istoric, spre target median, țineți minte, target median, momentan nu ești în target de blow off top pentru Bitcoin, știu că sună un pic ciudat, dar uite așa arată în momentul de față BTC-ul și vi-l arăt imediat. Așa arată, da? E spre target median, adică spre 1.618 pe Fibonacci aici. Bursa americană și imediat ne uităm, deja a spulberat regiunea respectivă. Bitcoin este lăguit un pic momentan și nu conduce piața, ci bursa conduce piața în momentul de față. Spre target median, după cum vedem aici pentru BTC este 102.486. Ăla este targetul median pentru BTC. Din această mutare de bear market de aici, ăla ar fi targetul median pe care de cel mai multe ori asset-urile de genul ăsta le ating. Bun, și ne uităm imediat și vă dau exemple, da? Bun, hai să continuăm cu titlul. Bitcoin all-time high spre target median. S&P 500 aici spre bot. Ce înseamnă bot aici? Și la bot vom zice de acum încolo este blow off top. Blow off top. Nasdaq spre blow off top. Aur spre blow off top. Dolarul neutru. Deci avem 3 în care mergem spre un blow off top, adică spre un top de la exagerat. Și la ce mă refer? Hai să ne uităm aici. Începem cu S&P-ul, nu? Ne uităm la S&P. S&P-ul, targetul median a fost atins pulberat 1618, Bitcoin e pe aici. Okay? Bitcoin e până în zona asta pe aici. Podi, mersi foarte mult pentru 10 de ani în membership. Loviți pe chat. Loviți puternic pe chat comentariile. Bun. Deci, dacă ne uităm aici la S&P 500, S&P a atins targetul median pe care l-am mai avut, dacă vă ați uitat la prezentările precedente. Știți foarte bine, eram pe aici pe undeva în prezentările precedente și v-am zis targetul median 5612. Eram pe aici. Atins. Acum, targetul de blow-off se poate observa unde este, undeva spre regiunea de, a zice, între 6000 și 6900, aproape de 7000 aici, mai era o linie, dar 2618 vine undeva în regiunea asta de 6937 pentru un potențial blow-off top. Posibil să meargă mai sus de atât, gen să meargă în 10.000, rămâne de văzut, dar momentan aici ar fi zona de blow-off top și aici ne-am putea face un pic griji în legătură cu piețele, ok? Dar pare că intrăm în ultima zonă de rachetă în momentul de față. Ok, bun. Spre deosebire de Bitcoin, ăsta este Bitcoin, aici este targetul median, uite-te unde e targetul median pentru S&P, targetul median pentru S&P a fost aici, a fost atins corecție, oare vom vedea asta și de la BTC, adică 102.000 corecție și apoi continuarea din nou spre all-time high și spre blow-off top? Foarte probabil, ok? Foarte probabil. Bun, am atins 2000 pe live, nu uitați butonul de like și noi continuăm. Acum, dacă mergem aici, destul de clar la Nasdaq-ul, aceeași poveste aici, putem să vedem, a atins 1618 în care Bitcoin momentan n-a atins regiunea aia de 100 și ceva de mii, e un pic lăguit în spate și asta vă ziceam, nu pot să fiu bearish pe Bitcoin atâta timp cât bursa americană arată extrem de bine, inclusiv în dumpul ăla din august n-a fost o sperietură prea mare acolo, ok? Dar vedem, 1618 atins aici la virgulă și de bursă, corecția pe care am văzut-o în august aici, una normală din 1618 și acum blow-off top-ul vine între țineți-vă bine, 27.000 și 33.415
15 pentru Nasdaq aici, adică 2618 și 3618. De obicei măcar ar trebui să atingă prima zonă de 2618 care vine în 27.000 pentru Nasdaq. 2025 ar putea fi anul de blow off. Toate lucrurile duc blow off 2025 pentru toate piețele, toate, everything bubble e real, ok? E real. Bun. Nasdaq-ul aici îl vedem și pe ăsta mai are, ok? Deci diferențele dintre Nasdaq, S&P și aur, hai să ne uităm la aur, până și aurul aici, dacă ne uităm, aurul 1618 a atins targetul de bull market median, ăsta a stat în lateral 10 ani, țineți-vă bine, deci a stat 10 ani în lateral, n-a făcut absolut nimic, ziceați de Bitcoin că a stat 7 luni, aurul a stat 10 ani în lateral, băi, 10 ani a stat în lateral, din 2011 până în 2021 n-a făcut nimic și în 2021 nici măcar n-a spart all-time high-ul, de-abia acum l-a spart în 2024 în regiunea asta de aici, care oricum eram bullish pe aur. Acum, targetul median 1618, 2463 atins, blow off top-ul 3324, 4174 și pentru aur. Deci ai 3 asset-uri în blow off top aproape și unul care este Bitcoin care are de recuperat. Nu mai zicem de ETH care are de recuperat față de Bitcoin și de toate celelalte. Ok, bun. Bun. Mai departe, deci dacă sunt boss pe chat, îmi pare n-am ce să fac, ștergeți și voi, dacă e aici cineva, ștergeți comentariile respective, nu apăsați pe linkurile alea, nu luați ce zic boții, da, îți dai seama că boții sunt la all time high și ei în momentul de față, dacă au revenit boții înseamnă că revine tot ce putea reveni, ok? Bun, n-am ce să le fac decât să oprești chat-ul, nu știu, las că-l oprim după, dacă au intrat boții, îl oprim un pic mai târziu, dar pare că e bot atac aici pe chat. Bun, mai departe. Lasă să-și facă damblau momentan, să zică ei ce zic acolo, nu puneți botul la ce zic boții de pe chat. Bun. Mai departe, indicele dolarului, că mai avem un pic 9 minute aici, indicele dolarului neutru bearish, ăsta neutru bearish aici, deoarece stă în lateral în range-ul ăsta, ar fi o distribuție. Cu Trump la putere ar trebui să vină undeva în 91 în zona asta de aici, care ar duce Bitcoin în zona de blow off top și toate piețele în zona de blow off top, ok? Bun, da, nu opresc, dacă e vreun moderator pe chat să încerce să dea niște banuri aici la boții ăștia să ne lase în pace. Băi boților, lăsați-ne în pace, dacă au revenit și boții bull market confirmed, adică, bun, acum mai avem VIX volatility aici, volatilitatea VIX-ului, care putem să vedem că a avut niște sperieturi în 2016, a mai avut o sperietură în 2020 și a mai avut o sperieturi aici în august, momentan încă sub control atât timp când nu închide sub 29, ok, dar e posibil anul viitor să ai o reacție, bun, cam asta aici, la ce trebuie să fim atenți, mai avem un pic câteva lucruri, obligațiunile pentru recesiune la care trebuie să fim atenți, obligațiunile de 2 și 10 ani, când astea ajung spre paritate, încep problemele, momentan suntem peste paritate și mai o să vă arăt, șomajul peste 4, da, acolo, prețul petrolului încă nu, TLT-ul subsol încă nu, Gruporum subsol încă nu. Și hai să ne uităm aici la grafice, dacă ne putem uita, încă puțin față de trecut, adică ăsta, dacă ar putea să o ia aici în sus, ar fi o problemă, momentan pare că mai repede ar vrea să se întoarcă, să mai stea un an în regiunea asta de inversiune și de-abia apoi să vină recesiunea și spre asta înclin, sincer să fiu, dacă mai țineți minte din live-urile precedente. US10, yield-ul, randamentul obligațiunii de 10, o vedem aici, 4,34, da, și ea vine spre al treilea top aici, foarte important când va sparge 3,34 aici, ne facem probleme majore când ăsta va începe să pice spre regiunea asta de aici. Atunci da, momentan încă nu. La fel și pentru US2, aici același lucru, pare că mai are un pic de mers spre 4,77. Toate lucrurile arată că suntem poate la 6 luni, 8 luni, un an de o posibilă recesiune, în niciun caz acum și desigur mai avem aici, am zis, petrolul nu ăla ploiești, ci petrolul normal, care da, se pregătește și el aici de o reacție, dar în mandatul lui Trump ar trebui petrolul să fie sub control, sincer, dar vedem dacă poate să-l țină. More grafice, mai avem câteva aici, TLT-ul, da, TLT-ul, știți bine teoria mea cu TLT-ul care merge la virgulă momentan cu dublu subsol aici pe TLT și aici, aș vrea ceva TLT, pentru cei care se uită TLT-ul, în caz că vedeți o posibilă recesiune și vreți să vă poziționați în ceva, TLT-ul este chestia care crește, nu aurul, nu Bitcoin, nu Nasdaq-ul, nu S&P-ul, nu acțiunile, astea vor cădea pe capete, ok, TLT-ul va fi cel care va urca, de la BlackRock este un ETF,
ETF pe bonds, ok? Ăsta aici vreți să vă poziționați. Bun, mai departe. Acum, JPY-USD, JPY-ul la fel, ne putem uita aici la yenul japonez versus dolar, recesiune peste 0,08, carry trade-ul va fi la zone monumentale în regiunea respectivă, momentan nu. S-a dat aici un fake out în regiunea asta, știți foarte bine, în august, în 0,07, dar nu e suficient. Am mai discutat despre asta. Bun, mai departe, porumbul, posibil subsol aici, pare că vrea să încerce să-l facă mai devreme, dar când cresc commodities gen porumb și grâu, ar fi problema. Momentan încă pare că nu suntem acolo, la fel și grâu, dacă ne uităm în același range, potențial subsol mai are un pic și asta ar putea fi lucrurile în care ai vrea să te poziționezi în caz de recesiune. Ok, mai departe. Bun, suntem toți nărzii din ro aici, corect, foarte bine ai zis, foarte bine, și dacă nu ați fost nărzi, adică nu v-au plăcut chestiile astea până acum, vă plac de acum încolo, cel puțin așa îmi place să cred. Așa îmi place să cred că le-am făcut atât de sexy și FCSB-ul a dat 2-0 încât nu prea ai ce să zici, știi? Adică atât de simple și atât de frumoase încât n-ai. Bun, mai departe. Mai avem aici ceva 5 minuțele, 5 minute. Tăiere, la ce mă aștept? Bun, rata dobânzii în SUA, putem să vedem așteptate, 25 de puncte, probabilitate 97,6%. Aici, ca dobânda să pice undeva între 4,5 și 4,75. Putem să vedem aici probabilitatea pe care o dau analiștii, undeva la 9,76 cum am zis. E și pentru un 0,5 aici 2,4, dar din ce am analizat până acum nu cred, deoarece 25 de puncte de bază este normal. Important va fi desigur atitudinea lui Jerome Powell, despre care discutăm imediat aici. 25 de puncte de bază cu dovish, bullish aici, 25 de puncte de bază hawkish egal bearish, dar eu zic că vor fi 25 de puncte de bază și o atitudine neutră care probabil va reduce în bullish neutru aici pentru piața asta, ca să fie destul de clar. Ce va zice Jerome e că va mai tăia în perioada viitoare, adică în decembrie încă 25 de puncte de bază și se va uita de la ședință la ședință, ok? Ceea ce asta o să fie ok. Acum, o atitudine hawkish ar fi, să zic că 25 de puncte de bază, dar nu-i place inflația și nu știe dacă mai taie, ar fi hawkish și atunci prețul ar pica, ok, în teoria respectivă. Ce mai e aici? Mai era ceva ce am ratat, cred, aici, nu? Nu aici, 2 secunde. Aici, da, am ratat Fed balance sheet-ul. Pe asta trebuie să ne uităm. După cum vedem aici, când a crescut zona asta de balance sheet în 2020-2021, am stat foarte bine pe piețe, ok? Când s-au printat bani aici, am stat foarte, foarte bine pe piețe. Când au picat și acum face quantitative tightening, Jerome Powell, n-am stat prea bine. Vrem să vedem asta, buff bounce. Vrem să vedem bounce-ul de aici. Foarte, foarte important și asta. Foarte important. 3 minute mai avem, dar suntem aproape de final, ceea ce este bine aici. Bun. Atunci am zis-o, Jerome, este importantă. Grafice, ultima. Volatilitatea așteptată pentru BTC. Avem aici, frumos, între 77.000 și 78.000 spre asta în clean, mai devreme sau mai târziu, posibilă aflarea veștii pump și poate când vorbește Jerome Powell, da, rămâne de văzut, dar am putea vedea și chiar după 4,86% pe urcare, 80.000, l-am putea vedea. Bun. Și apoi corecție. Acum, S&P-ul, volatilitatea așteptată plus 1 minus 1%, ar fi undeva și cred că va atinge 6.029 aici așteptată, minus 1 asta ar fi 5.912, poate după, poate mâine, habar n-am, dar are șanse mari să atingă asta deja va arăta prețul Bitcoin în următorul an după alegeri. 129.000 ar fi medianul aici pentru BTC dacă luăm toți anii din trecut. 129.000 ar trebui să atingă minim în 2025, iar randamentele pentru S&P 500 vi le-am zis foarte, foarte bune la un an și una 3 luni distanță după prima reducere a ratei de dobândă. Pare că momentan mergem în teoria foarte, foarte favorabile cu Trump președinte. Altceva aici, nu știu dacă va mai fi, la ce trebuie să fim atenți dacă Trump va câștiga, am mai vorbit, BTC, spațiu de cripto, Tesla și Dogecoin, Palantir, sectorul energetic, Chevron, ExxonMobil, sistemul bancar pe care l-am adăugat aici, dar și el important. Aurul ar putea suferi la un moment dat în mandatul lui Trump, indexul dolarului și el ar putea suferi la un moment dat. Cam asta a fost prezentarea pe care eu v-am făcut-o, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, loviți butonul de like în aproximativ un minut și ceva, vom avea aici rezultatele, vedem ce face piața înainte. Ce face piața înainte? 76.500 pentru Bitcoin. Hai aici să atingem 77.000, ar fi excelent. O să mergem pe timeframe-urile mici imediat. Toată lumea să zică pe chat când aude vestea, toată lumea pe chat, volatilitatea o să rupă aici. O să mergem pe Coinbase imediat. Unde este Coinbase? O să mergem pe Coinbase aici. Toată lumea când află ceva să ne spună aici. Să ne spună.
Bun, mergem pe calendarul economic imediat. În câteva secunde, așteptăm aici câteva secunde, așteptăm. Bitcoin urcă momentan, dar volatilitatea probabil va rupe imediat. Va rupe imediat. Bitcoin a făcut all-time high, 76.800. Aici, momentan nu avem rezultate, este pe time frame de 1 minut. Vedem ce se întâmplă. Dacă avem buf, sus, jos, rămâne de văzut. Vrem mai mult sus, nu? Decât jos. Mai avem un pic. Bun, dăm refresh, momentan nimic, dacă vedeți ceva, ne ziceți pe chat, 25 de puncte de bază, breaking 25 de puncte de bază, ok? 25 de puncte de bază și Bitcoin pică! Salvați Bitcoin-ul, domnilor. Asta și-a revenit. Salvați Bitcoin-ul. Momentan 765. Un mic dump aici la aflarea veștii. Oare vedem pump în vorbire Jerome Powell sau momentan e prea devreme? Se luptă aici. Momentan neutru. Dump a fost până 76.4. Dați seama că algoritmul care mută prețul în momentul de față, că nu s-a întâmplat absolut nimic. Piața s-a ajutat la 25 de puncte de bază. Adică tăiere, breaking, dăm și noi un breaking aici, bun, în timp ce Bitcoin se duce la 0 barat, breaking, bun, Jerome Powell taie cu 25 puncte de bază, bun, dobânda de referință în SUA. Bun, Jerome Powell taie cu 25 puncte de bază, dobânda de referință în SUA. Bun, în așteptare. Acum rămâne de văzut. Momentan nicio reacție reală. Am avut un mic dump aici de la algoritm, dar vedem. Momentan nimic. Momentan nimic. Probabil vom tranzacționa aici în discursul lui Jerome Powell. Foarte complicat de analizat această ședință cu Bitcoin în all-time high. Vă zic, la precedentele mult mai ușor, deoarece aveai niște range-uri reale în care puteai uita. Dar cu Bitcoin în all-time high foarte greu să ai range-uri. Foarte greu. Foarte greu. Asta este adevărul. Foarte greu să ai range-uri reale de pump-dump pentru piețe. Bun, mai departe. Ziceți repede o monedă. Ce face S&P-ul? Ce face S&P-ul? Hai să ne uităm și pe S&P. Unde ești tu, S&P? Văd Nasdaq-ul aici. Nasdaq-ul a avut un pump aici și acum a avut un mic dump în aflarea veștilor și acum își revine ușor, deci neutru. Așteaptă probabil să vadă ce zice Jerome Powell aici. 25 de puncte de bază momentan în așteptare. Decizia, cum vom tranzacționa, va veni de la Jerome Powell. Asta e destul de clar și ce face Jerome Powell. Bun. Vedem și S&P-ul care a testat în high 5970 aici pentru S&P 500 și acum pare că e într-o zonă de lateral corecție. Algoritmul sus-jos aici, n-aveai ce să zici altceva. Sus-jos, momentan așteptăm să vedem ce Jerome Powell undeva la ora 21:30. În 21:30 ora României. Ne uităm și pe DXY care probabil a făcut pump. Da, DXY a făcut pump aici, Pampanaccio. De ce? Asta e întrebarea. N-are nicio logică, pentru că asta aștepta piața, aștepta un 25 de puncte de bază, nu aștepta altceva, dar un pump frumos aici de la DXY, un pump frumos. Teoria mea era cu pump în aflarea veștilor și dump în FOMC când vorbește Jerome Powell. Sperăm să nu fie totuși dump, sperăm să fie acum invers, adică dump acum la aflarea veștilor și când vorbește Jerome Powell să niștească lucrurile, să vedem pump înapoi pentru BTC în all-time high. Bun, 76.3 aici pentru BTC, 76.3, continuă picajul, care e suportul? Suportul ar fi în regiunea de 761 aici pe timeframe-urile mici, gen de 5 minute. Dacă ne raportăm la 30 de minute aici, putem să observăm tot regiunea asta destul de importantă. Avem un picaj de 0,5 aici pentru Bitcoin. Nu e nimic extraordinar. Vedem după. Altceva, ce mai avem? Hai să ne uităm la toată piața de cripto, cum tranzacționează. Putem să vedem aici RAI, extrem de bine, 4,78 pentru RAI.
Foarte, foarte bine, se apropie de 5 din ecosistemul Solana. Solana un plus 5% aici, 197, aproape de $200. Ethereum 2891, foarte bine ETH. Trebuie să ținem regiunea asta 2800 ca să putem urca în 3500, ăla e următorul target, nu 3000, 3500 este targetul. Gras aici vine de nicăieri cu $3, cu un plus 41%. Maker, foarte frumos, după ce a venit Jerome Powell, Maker pune un 23,7% aici, foarte, foarte bun. Place la DeFi cu Donald Trump la conducere, cu Jerome Powell, cu Donald Trump, place la DeFi foarte mult. Până și TIA a urcat peste 5, am văzut peste 6.2 și TIA poate să facă o figură foarte, foarte frumoasă. Arbitrum a dat și el drumul la motoare, dar 76 de cenți este regiunea pe care vrem să o vedem. Ethena aici clar câștigătoarea 50 de cenți, dar în zona de rezistență targetul a fost atins, primul target, următorul ar fi peste $1 și cred că îl va atinge mai devreme sau mai târziu. Orice corecție aici probabil este de cumpărat pentru Ethena. Neiro foarte bine acest meme coin 0023 aici urcare foarte bună 25%. ADA Cardano plus 9,5 se trezește până și ADA Cardano. Ondo aici un plus 7%, toată piața de cripto pe urcare, inclusiv Gold-ul care urcă peste $25. 32 este zona în care poți să te entuziasmezi de ceva important. Aptos undeva la 4,5976 pentru Aptosel. Bun, altceva nu cred că avem. BNB un pic nu performează aici, ciudat, undeva la $600 pentru BNB, un pic stagnant. BIM extrem de bine 0019, hai cu el că am destul de mult BIM aici în portofoliu de bază, ar fi bine să crească în continuare, nu mai zic că am destul de mult și ETH și aici. Bun. Bine și AAV, nu-l văd aici, dar a crescut destul de bine în zilele trecute. SUI aici îl văd undeva la 2.32, 2.6, 2.7 ar putea fi un target realist. În top 100-200 dacă ne uităm, APU, memecoinurile încă performează în continuare. Corgi AI, ARPU aici performează, Modeng, ăsta și-a revenit din mormânt pe unde era, până și Agen aici s-a pus un plus 15%, Gras, SPA în top 100, BA în top 200, Z aici urcă un pic. Ce mai vedem? Interesant track. NS-ul care ar trebui să crească în continuare aici de pe ETH și Manta urcă un pic. Hai un pic mai sus și cu Manta undeva la 7.4. 0 urcă și el undeva la 3.62. Multe altcoins poziționate foarte, foarte, foarte bine aici, dar desigur foarte bine arată Ethena. Arată Ethena aici foarte bine, dacă ne uităm la Ethena, oricum arăta foarte, foarte bine, dar minim în urcare, minim în urcare, minim în urcare, de obicei asta se traduce în V-shape până în regiunea asta de aici de 0.961, adică îmi place și orice pullback de aici, că asta era teoria, că Ethena va merge în regiunea de 0.5, va face pullback, poate în 38 de cenți, ar fi posibilă oportunitate aici pentru Ethena din nou, pentru a vedea regiunile respective de sus. Momentan am un preț mediu undeva în 30 de cenți pentru Ethena, stau foarte, foarte bine momentan pe asta. Bun, mai departe, hai să mergem și pe S&P, vedem ce face S&P-ul aici. Ne uităm pe câțiva indicatori. Zeche doarme și visează, ne uităm și pe Zeche, arată bine. Bun, acum, în zi de FOMC, după ziua de alegeri care a fost foarte bullish, în zi de FOMC avem Nvidia 1.61, 147, aș mai vinde ceva dacă ar urca peste 150 cel mai probabil. Microsoft 1.01, Apple 1.96, Amazon 1.23, Google 1.55, Meta 3.49. Mamă, Meta mai am aici, aș mai vinde, dar mi-e frică că se duce în 1000. Tesla aici foarte bine, 297, 300 aproape aici pentru Tesla. Am și ceva Tesla mai puțin decât celelalte, dar stau binișor și pe Tesla. Pare că băncile pică un pic aici după ce au avut o reacție, nu știu, plus 10% văzut și JP Morgan și cu Wells Fargo. Acum pare că găsesc o corecție astăzi Financials. Aici inclusiv Visa și Mastercard, inclusiv Berkshire, care desigur și-a vândut toate pozițiile și stă pe cash de foarte multă vreme și toată lumea zicea că Buffett este un geniu, posibil să fie la un moment dat, dar a vândut foarte, foarte mult și a stat foarte mult pe margine și a pierdut foarte multe oportunități. Nimeni nu mai zice asta, deoarece lucrurile s-au mai schimbat de acum 20 de ani. Bun, Lilly Eli aici îl vedem pe urcare și pe partea de healthcare un pic. Partea de healthcare ar putea fi amenințată un pic de ce propune Trump aici, partea de healthcare, nu știu dacă mai vom vedea creșteri. Partea de energie ar putea fi interesantă, putem să vedem aici ExxonMobil, Mobil Corp și cu Chevron ar putea fi interesante la un moment dat. Bun, așa arată și bursa americană. Hai să ne uităm un pic pe inflow-urile de ETF-uri ca să ne speriem un pic, un poco. Mai avem un pic până vine Jerome Powell, mai facem și ceva analize între timp.
timp, aveți puțină răbdare, avem și peste un K de like-uri aici, much love comunitate, apreciez foarte, foarte mult, aveți butonul aici, toate linkurile în descriere, Patreonul aveți aici, aveți desigur și danielniță.ro shop, aveți și XFi care este sponsor pe acest canal, exchange de cripto românesc pe care îl folosesc, aveți mega discount 70% pe NordVPN. Aici aveți pe Bybit o poziție de trading până la $500, aveți acțiuni ETF-uri eToro, aveți Binance aici și desigur aveți și Crypto Expo, unde voi fi prezent la Crypto Expo. Aici imediat vă arăt 50% reducere la Crypto Expo 2-3 martie 2024, puneți-vă în calendar în București din nou, la fel ca anul trecut ne vom vedea la Crypto Expo. Anul trecut a fost nebunie, probabil de data asta nu va fi diferit, aveți aici 50% discount cu codul Daniel50. Bun, mergem mai departe, ne uităm la ETF-uri, după cum am zis, partea de ETF-uri aici pe Bitcoin în prima fază. Ia uite aici flow-uri pe ETF, uite aici, trebuie să dăm un zoom ca să se vadă ca lumea. Flow aici pe ETF. Avem, cât am avut aici, nu cred că ne arată BTC, ba da, inflow a fost aici de 621 de milioane, wow, inflow, câteva miliarde probabil a fost doar tranzacționare aici, 621 desigur probabil BlackRock cumpără și va cumpăra mult Bitcoin de acum încolo, dacă ne uităm nu e cel care a cumpărat foarte mult, interesant, nu e BlackRock, nu este BlackRock, vedem pe data de 11 BlackRock a avut outflows, ce ai avut aici, ai avut din FBTC care a avut foarte mult aici intrări, în rest interesant, de obicei aveai din iBit, dar pare că data asta iBit a avut 2 zile aici de exit. Interesant de văzut ce se va întâmpla și astăzi, dar mă așteptam de la ei să cumpere destul de mult, dar au cumpărat în trecut. Acum, nu știu cum să traducem asta. Acum au cumpărat, vedem, Grayscale a cumpărat 10.000 aici astăzi. O fi pentru prima dată oare? Nu, am mai văzut aici ceva flow-uri, nu prea de la Grayscale. Ultimul cred că a fost acum o lungă perioadă, dar nu prea mai a avut flow-uri aici. Avem un 10.000 adăugat pentru Grayscale de ETH aici. Incredibil, dar adevărat. Ne putem să că BlackRock n-a adăugat nimic. Fidelity a adăugat din nou aici. Foarte bine. 11.000 de ETH și pare că ETH-ul revine în forță aici. Hai să ne uităm și pe grafic. Da. De asta a avut și creșterea asta, deoarece flow-urile au fost foarte bune aici pentru ETH. Flippening e mult prea devreme. Dacă uităm la ETH BTC. Bun, o reacție bună pentru ETH BTC. V-am zis, fie ne atingem regiunea asta, fie că dacă o atingem 003, probabil vom pica din range-ul ăsta, probabil în 0024. De obicei, la ce se uită toată piața, nu se întâmplă. Deci de data asta pare că nu e diferit. O reacție bună de aici, dar vrei să vezi mult mai mult, adică vrei să vezi închidere peste 038. E destul de clar, dacă te uiți aici, toate lucrurile merg, dacă te uiți la istorie. Merg ca ETH să performeze în 2025 sau chiar spre final de 2024. Și altcoinurile să performeze și ele odată cu ETH și altcoin season, adică ești din nou în regiunea asta de aici care ai fost și în 2023 și în 2022 și 2019 și 2018, ai și 2016 pentru ETH BTC. E greu să fii bearish de aici pe ETH BTC odată ce a picat atât de mult. Bun, vedem ETH-ul 2870, foarte bine. Toată lumea să fie silent, deoarece ETH-ul este la o zonă de breakout în momentul de față. Facem breakout-ul ăsta, posibil să te duci în 3000, un mic pullback aici ai putea vedea pentru ETH din regiunea asta și apoi, desigur, targetul este 3354-3540, bullish. Arată bullish, n-am ce să zic, cu volum aici foarte bun pentru zona asta de breakout, foarte bun, n-am mai putut să închidă un daily peste regiunea asta din august de aici, din august de când am avut picarea asta foarte mare de aici. Bun, altceva nu mai văd. Pare că FCSB-ul să ține, mă uitam aici. Bun, deci asta pe ETH aici, targetul în regiunea asta foarte bine, nu cred că se duce sub 2000, am mai vorbit despre asta în perioada asta de ciclu în care intrăm în ultimul an de ciclu foarte greu dacă n-a făcut-o până acum, rămân la teoria mea în ceea ce privește ETH USD, ți-a făcut prima regiune, este un fel textbook aici ce vedem pe OASE cheat sheet, dacă ne uităm pe OASE cheat sheet și punem una peste alta, imediat cheat sheet, ia să vedem aici,
Mai avem un pic, 15 minute până când vine Jerome Powell, give or take. Punem așa ca să vedem unde s-ar afla ETH, dar și restul altcoin-urilor, nu numai ETH. Dacă ne uităm aici, putem să vedem că ai fi, îl punem așa, dăm așa ceva de genul ăsta, ai fi undeva în disbelief. Asta a fost, deci asta am experimentat și am văzut aici, anger, cum să-l punem ca să se vadă, cam ceva de genul ăsta. Ai văzut aici zona de anger, zona de depression, asta a fost zona de depression în care a ieșit din zona asta de depression, aici, asta a fost zona de depression, a ieșit din zona de depression, this is a suckers rally, this is a suckers rally și asta e zona de disbelief din punctul meu de vedere, ok? Asta facem așa, nu merge, da? Asta e zona de disbelief, adică această corecție pe care am experimentat-o de aici, din regiunea asta de $4.000 pentru ETH. E zona de disbelief, adică toată lumea o să zică că asta este un raliu ratat, mergem înapoi de aici sub regiunea de 2000 și ne vom tranzacționa în 600, 800, whatever, s-a terminat. Pare textbook în momentul de față Wall Street Cheat-sheet-ul pentru ETH și ar trebui să intrăm ulterior în aceste zone. Hope ar trebui să fie spre final de an, adică acum Hope, în momentul în care ne vom tranzacționa peste 3500. Vom intra în regiunea de Hope, asta este destul de clar undeva pe aici, poate 4000 în regiunea de Hope și apoi Optimism, Belief, Thrill, Euforia, odată ce spargem regiunea asta de aici de 4700, adică all-time high și atunci putem vedea niște targeturi frumoase aici pentru ETH. Și acum, dacă Bitcoin își face ciclul lui normal și merge spre 150.000, 200.000 și ETH ar trebui să fie peste 10.000 cel puțin în acest ciclu de piață. Știu că pare un pic greu de crezut având în vedere că a stat atât de mult în lateral. Pentru cei care sunteți vechi aici, sigur nu este greu de crezut ca ETH să treacă de 10.000, deoarece noi am văzut chestii peste chestii. Țineți cont că lichiditatea este mult mai multă în momentul de față, venite și din ETF-uri, dar și din printat de bani care s-au strâns extrem de mult în momentul de față. Ați văzut că a urcat aproape 1 trilion și ceva piața de acțiuni ieri. Hai să ne uităm aici, ca să vedeți diferențele și cât de mică este piața de criptomonede în continuare, cu toate că mulți zic, mamă, cât a crescut. Dar hai să ne uităm aici, ca să vedem ce se întâmplă comparativ cu alte piețe din piața de acțiuni. Bun, mergem pe cripto aici și ne uităm aici frumos. Putem să vedem clar și concis peste 1,28 de trilioane de dolari au fost adăugați pe piața de acțiuni din SUA astăzi. Acum, dacă ne uităm pe un total 3, adică 2 Ethereum jumate aproape, cam asta, cam 2 Ethereum și un pic au fost adăugate ieri, ca și capitalizare, dacă e să o luăm așa. Toată piața, asta e total 3, vrem să vedem total market cap. Asta ne interesează, total market cap este 2,5 trilioane. Deci nu putem zice jumate din piața de cripto totală a fost adăugată într-o singură zi în bursa americană. Păi cum e asta? Cum e asta? Nu știu, vă întreb. Adică mulți ar zice, bă, cum mai pompează? Că avem nevoie de lichiditate mare. Păi, uite-te aici, că s-au băgat 1,28 de trilioane într-o singură zi. Adică jumate din toată piața de criptomonede. Jumate a fost băgată într-o singură zi aici. Bă, lichiditate există mai mult decât v-ați imagina voi vreodată în acest ciclu de piață. Da? Și asta, desigur, va duce și la creșterile alea pe care probabil mulți poate nu le mai așteaptă sau nu le mai vede. Și pentru Algorand, și pentru Bitcoin, și pentru ETH, și pentru toate cele. Există lichiditate. Și mai o chestie, cineva zicea pe Twitter azi, trebuie să bage în Bitcoin 300 de miliarde ca să se ducă la peste 100.000. Nu este adevărat, mulți nu știu cum merge cererea și oferta. Dacă nu există ofertă disponibilă în piață și există cerere mult mai mare, nu ai nevoie de foarte mult capital, deoarece prețul va urca pentru a ajunge unde există oferta. Dacă nu există ofertă până 90.000 și să cumpăr toți Bitcoin până 90.000, nu mai ai, ok? Dacă n-ai seller până în regiunea respectivă. Și nu ai nevoie decât de câteva sute de milioane pentru a ajunge în regiunea respectivă. Selleri am tot avut până acum. Au venit din toate direcțiile, da? Buyeri când vin mai mulți decât selleri, o să vezi bubuiala. ETH se duce în 25k, 30k. Bă, eu n-aș fi șocat dacă s-ar duce acolo. Mulți ar fi. N-aș fi șocat, dar zice realist 15.000 ar fi realist. 10-15.000, poate 20.000 pentru ETH. BTC trebuie să fie peste 78 de K ca volumul din cripto să înceapă să crească peste tot. Corect. Și la ce ne-am uitat noi aici? La o chestie pe care noi am tot analizat-o. M-am uitat ieri pe Patreon. Bun. UST.D.
USD.de, care arată excelent aici, desigur arată excelent pentru cripto și foarte, foarte prost aici pentru USD.de, dar vă ziceam, spargem regiunea de 5, urmează all-time high. Am spart regiunea de 5, un mic fake-out prima dată, v-am zis că cel mai probabil se va tranzacționa ceva de genul ăsta, a venit aici, a testat și apoi a luat lift-ul. Dar a luat lift-ul, tată, a luat lift-ul și acum mergem spre regiunea asta de 4,71, sub 4,71. Dacă v-am zis că aici urmează all-time high pentru Bitcoin, sub 4,71 ar putea urma all-time high și pentru ETH și apoi ar putea urma un mini altcoin season până în 3,8. Sub 3,8 începe nebunia. Sub 3,8 nici n-are rost să ne mai uităm la grafice, ne trezim în fiecare dimineață cu plus 100% pe monede și toate cele sub regiunea asta de aici de 3,8. Unde s-ar putea termina petrecerea în 2,5. În 2,5 aici s-ar putea termina petrecerea pe acest ciclu. Cel puțin asta aproximez și asta este teoria momentan pentru acest ciclu. 2,5 aici probabil exit-ul ar trebui să fie realizat. Acum BTCD-ul va depinde foarte, foarte mult și de ce face Jerome Powell în seara asta. Momentan aproximează BTCD-ul aici că ce face Jerome Powell nu va fi rău. Și e posibil să zică că we are not shrinking the balance sheet anymore. Și asta ar fi bine. Adică balance sheet-ul să nu mai fie quantitative tightening și asta ar putea fi bine, dar o reacție bună aici, imperfectă momentan, ai mai avut reacții de genul ăsta, vrei să vezi măcar sub 59,7, dar ulterior vrei să vezi sub range-ul ăsta de aici. Ăsta ar fi frumos să vezi dominanța sub 58,6 și atunci da, ăsta ar arăta ca un fake out în nivelul ăsta, ai fi intrat în nivelul de top aici pentru dominanță, a zis și Kaun că e posibil dominanță să facă reg baby de aici, ceea ce e bine, ok? Ceea ce e bine aici, dar vrem să vedem asta în timp real. Dacă dobânzile nu pică atât de rapid, e posibil încă să ai un lag aici pe BTCD, adică încă să rămână destul de sus. 10 minute până când vine Jerome Powell, ok? Jerome Powell. Bun, cam asta aici, Bitcoin 75.000, dă înapoi aici, dă înapoi, păi ce facem mă Bitcoin? Noi așteptăm pump-ul la 80.000 și tot înapoi? N-ai voie. Trebuie să vină genul să-l resuscitezi sau ceva. Vrem să închidem ora asta peste 76.000, dacă nu, un problemă când vine Jerome Powell ce vorbești. În loc să avem pump și dump, avem dump și dump. Dacă nu închidem ora peste regiunea asta de aici. Foarte important. Dar la macro arată așa, adică ce poți să ceri la Bitcoin când arată așa? N-ai ce să ceri, adică ești în breakout. Așa arată Bitcoin. Domnilor, vreau să vă fac introducere cu BTC-ul imediat. Vreau să vă fac introducere cu acest asset care a fost numit scam în fiecare sezon. Așa arată. Introducerea aici vine aici la 75.000, că nu s-a updatat încă. Momentan e peste 76, dar așa arată BTC-ul, ok? Așa arată Ponzi-ul nostru în momentul de față. Așa arată în fiecare an, încă din 2010 urc. Deci așa arată, nu știu, arată bearish, zic, nu? E ceva în care, bă, n-ai vrea, știi, adică n-ai vrea. Care store of value? Nu există store of value aici. Există store of value în așa ceva? Hai să o lăsăm moartă, că nu există, să fim sinceri acum. Să fim sinceri, ce store of value vezi tu aici? Când ăsta pică 80%. Bun. BTC Price Discovery, exact, sir, exact. 10 minute până vine Jerome și vreo 15 minute până se termină FCSB, e aproape calificată mai departe, mă, incredibil. Incredibil, dar adevărat. Rezvan Macovei a dat aici un edit la membership. Mersi. Bun, altceva nu văd pe aici relevant decât cine a dat măgul la FCSB. Ia să vedem. Ia să ne uităm aici. Bun, a dat Birligea. Da, totuși Midtjylland a jucat. Ăștia destul de decenți ăștia din Norvegia. FCSB e pe 7 în momentul de față peste Ajax. Bine. Se trezește și fotbalul din România în sfârșit. De sfârșit. Bun, mai departe. Să vină momentul. Sol arată și el foarte bine. De ce arată mai bine ca ETH? Pentru că arată așa, domnilor, adică. Ăsta e pe monthly Solana, așa arată pe monthly Solana. Se pare bearish. Urmează Price Discovery, asta urmează aici. Price Discovery, undeva 263. Așa arată Solenza. Solenza, aici murea, dacă mai țineți minte. Nu mai vrea nimeni, dar
Bun, deci Solana arată cam așa, arată foarte bine, arată foarte, foarte bine, închidere peste 187 săptămâna asta bine, vom avea live și duminică, deci asta e destul de clar, duminică vom avea live la închidere, foarte bine Solana, atâta timp cât ține suportul 165 și acum ține suportul 186, foarte bine, totuși vine la rezistență, ca să înțelegeți, 203 probabil va întâmpina ceva rezistență în regiunea respectivă. Cum arată aurul? Dacă mai vrem să mergem și pe aceste metale, copper și aluminiu urcă aici. Aurul și el are o zi bună azi, după ce ai fost aproape să atingi targetul. Targetul era aici, undeva 2604, aici era zona. Acum întrebarea e bearish sau bullish? E bearish din perspectiva mea în continuare, doar ce ți-a spart regiunea asta 2710, ți-o retestează acum ca rezistență și probabil vei veni aici în 2603. Aurul ar trebui să fie bearish la câștigător Trump, aș zice, măcar o perioadă, nu trebuie neapărat la infinit. Și apoi ar trebui să fie așa, deci aurul ar trebui să desfășoare așa în teoria mea, ar trebui să vezi un top local aici mai devreme sau mai târziu, corecția poate până în 2400, cine știe, poate până în 2300, în momentul în care avem blow of top-ul pe piețe, apoi urcarea pentru aur într-un nou all-time high și recesiunea în care pică toate. Cam așa aș vedea o tranzacționând pe aur, dar rămâne de văzut. Încă ai speranța că TIA face all-time high? Da. De ce nu? Adică hai să ne uităm la TIA aici pe timeframe-ul de weekly. Așa arată weekly pe TIA. Este un bebeluș, adică uite-te aici, e un bebeleș. E un bebeluș, adică TIA. Nu să zici că a avut vreo reacție masivă. Poate să facă peste all-time high destul de lejer, dacă vei ști istoria cripto aici. Why not? Poate să pun aici, acum arată subsol, ce-i drept. Acum arată subsol, arată că ți-a ținut regiunea asta plus ai buyer aici. Seamănă foarte mult cu Solana, eu am mai explicat asta. Și la deblocare asemăna foarte, foarte mult cu Solana. Bun. Dacă ne uităm aici, bine, e încă un bebeluș, adică mulți nu înțeleg asta. Uite, un bebeluș dacă tu ești pe monthly, un bebeluș aici. Răbdare, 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 răbdare. Răbdare pentru TIA. TIA destul de clar 6265 dacă urcă va fi o reacție bullish, plus dacă te uiți la 21 și 9 EMA tot în regiunea asta, vrei să urce peste 21 EMA și atunci putem vedea bubuiala. Atunci putem vedea bubuiala. Bun. Cu BTC la 76.000 mai zice oare domnul Simea că e un scam? Da, nu știu. Mulți zic doar așa ca să prindă, știi? Și voi puneți botul, dar aia e. Mulți nu zic că e cazul neapărat al lui Sima, dar mulți zic așa ca să pună botul ca să atragă views, că altceva nu poate să facă în viață. Asta e realitatea. Adică asta e realitatea, decât să comenteze ce fac alții sau... Asta este realitatea. Asta e value pe care ei consideră că poate să-l aducă în viață. Asta e o realitate. Numai că trăim într-o societate un pic distorsionată din multe puncte de vedere. Bun, 76.000 aici pentru BTC, înainte de Jerome, hai cu pump înapoi la 80.000. Când vorbește Jerome Powell, vreau să văd. Vă ziceam că Bitcoin poate să facă all-time high în 3 candele de o săptămână. Bine, a fost 4 aici, oricum. Din 62.000 până 76.000, mulți ziceau, cum să crească Bitcoin? Da, a uitat ce poate să facă monstru sacru aici, nu mai zic, a uitat ce a făcut monstru sacru aici. Repede. Bun, vine Jerome, nu mai ne putem uita la nimic. Vine Jerome, trebuie să pregătim terenul. Trebuie să bem niște apă aici, că va fi un discurs lung. Ne va zice din nou more data, sperăm că Rachel este acolo. Bun. Bitcoin urcă, 762, 80, hai, măcar 77 să atingă targetul meu, la 77 și ceva. Bun, hai cu Jerry. Da, Sima nu cred că a zis că BTC e scam, a zis dă-i gol că se duce la 0. Bun. Hai să vedem mai departe, aici mai departe, FOMC. Fomeceu, ne e foame. Uite-l aici pe FOMC. E FOMC mare, dar hai să luăm graficul Bitcoin, trebuie să-l scoatem de aici din orbită. Scoatem graficul din orbită, să-l punem. Andrei Ștefan, văd că ai dat un super chat, nu-l văd, dar probabil o să-l văd un pic mai târziu. Apreciez fiecare super chat, apreciez fiecare member și pe care îl dați pe chat, apreciez foarte, foarte mult. Foarte mult. Aveți răbdare că o să vină vremurile nu bune, extrem de bune pentru cripto.
Are pe de ce are lag? Păi e acolo cu ETH. De asta plus a performat, știți, atunci la $2 și acum are ceva selling pressure. Bun, punem aici BTC USD pe Coinbase, rapid, îl punem pe time frame-ul de 1 minut, că așa ne place, 1 minuto. Îl punem aici să vedem volatilitatea BTC în timpul discursului lui Jerry. Jerry, ce ne facem noi dacă te concediază Donald Trump? N-ar fi bine dacă ar concedia Donald Trump. Nu? N-a zice că ar fi bine. Bun. Ștergem ce mai avem pe aici. Linii, nelinii, chestii, nechestii. Nu știu ce e linia asta. 2 secunde. Că încerc să fac aici să arate graficul ăsta într-un fel. Ca să se vadă într-un fel anume. Până când vine Jerry. Aici, bun. În continuare așteptăm. Momentan încă nu. Poate mai punem și unul cu DXY. Ar fi interesant. DXY, nu? DXY, tot așa, time frame de 1 minut. O scoatem și pe ăsta din orbită. Vedem care cum poziționăm aici să se vadă bine. Sau cum ar zice cineva, să trăiți bine. Uite-l pe Jerry, nu e Jerry încă, dar se pregătește. Se pregătește a 15-a venire a lui Jerome Powell. Aici. Putin zice că I am ready to restore confidence with US. Hai cu Jerome, uite-l pe Jerome. Liniște toată lumea că a venit Jerry. Good afternoon. My colleagues and I remain squarely focused on achieving our dual mandate goals of maximum employment and stable prices for the benefit of the American people. The economy is strong overall and has made significant progress toward our goals over the past 2 years. The labor market has cooled from its formerly overheated state and remains solid. Inflation has eased substantially from a peak of 7% to 2.1% as of September. We are committed to maintaining our economy's strength by supporting maximum employment and returning inflation to our 2% goal. Today, the FOMC decided to take another step in reducing the degree of policy restraint by lowering our policy interest rate by a 1/4 percentage point. We continue to be confident that with an appropriate recalibration of our policy stance, strength in the economy and the labor market can be maintained, with inflation moving sustainably down to 2%. We also decided to continue to reduce our securities holdings. I'll have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. Inflația a căzut bine, a zis Jerome. Activity has continued to expand at a solid pace. GDP rose at an annual rate of 2.8% in the third quarter, about the same pace as in the second quarter. Growth of consumer spending has remained resilient, and investment in equipment and intangibles has strengthened. In contrast, activity in the housing sector has been weak. Overall, improving supply conditions have supported the strong performance of the U.S. economy over the past year. In the labor market, conditions remain solid. Payroll job gains have slowed from earlier in the year, averaging 104,000 per month over the past 3 months. This figure would have been somewhat higher were it not for the effects of labor strikes and hurricanes on employment in October. Regarding the hurricanes, let me extend our sympathies to all the families, businesses, and communities who have been harmed by these devastating storms. The unemployment rate is notably higher than it was a year ago, but it has edged down over the past 3 months and remains low at 4.1% in October. Nominal wage growth has eased over the past year, and the jobs-to-workers gap has narrowed.
Overall, a broad set of indicators suggest that conditions in the labor market are now less tight than just before the pandemic in 2019. The labor market is not a source of significant inflationary pressures. Ok, bine până Inflation acum. has eased significantly over the past 2 years. Total PCE prices rose 2.1% over the 12 months ending in September, excluding the volatile food and energy categories. Core PCE prices rose 2.7%. Overall, inflation has moved much closer to our 2% longer run goal, Ok, but core inflation remains somewhat elevated. core, da. Longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. Our monetary policy actions are guided by our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. We see the risks to achieving our employment and inflation goals as being roughly in balance, and we're attentive to the risks to both sides of our mandate. At today's meeting, the committee decided to lower the target range for the federal funds rate by a quarter percentage point to 4.5% to 4.75%. This further recalibration of our policy stance will help maintain the strength of the economy and the labor market and will continue to enable further progress on inflation as we move toward a more neutral stance over time. We know that reducing policy restraint too quickly could hinder progress on inflation. At the same time, reducing policy restraint too slowly could unduly weaken economic activity and employment. In considering additional adjustments to the target range for the federal funds rate, the committee will carefully assess incoming data, the More evolving outlook, data. and the balance of risks. Șoc. We are not on any preset course. We will continue to make our decisions. Nu e pe niciun meeting curs by meeting. setat, Jerry. As the economy evolves, monetary policy will adjust in order to best promote our maximum employment and price stability goals. Nu ați nimic If the diferit economy momentan. remains strong and inflation is not sustainably moving toward 2%, we can dial back policy restraint more slowly. If the labor market were to weaken unexpectedly, or inflation were to fall more quickly than anticipated, we can move more quickly. Policy is well positioned to deal with the risks and uncertainties that we face in pursuing both sides of our dual mandate. E pregătit Jerry pentru orice, The Fed mă. has been assigned two goals for monetary policy: maximum employment and stable prices. Da, Jerome a făcut We treabă remain bună. committed to supporting maximum employment, bringing inflation sustainably to our 2% goal, and keeping longer-term inflation expectations well anchored. Ar fi greșeală să-l dea Trump afară. Success in delivering on these goals matters to all Americans. We understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you. I look forward to our Hai discussion. cu întrebările, că aici e spuma. Spuma mării. Thank you. Given the expectation that the election outcome will produce Oh, policies that s-au would luat tare. meaningfully impact the U.S. economy next year, Despre how is the committee inflație taking these și proposals into account for alegeri. upcoming decisions, including potentially the next one in December? And can you give us any more sense of how proactive or reactive the Fed is prepared to be to changes in economic policies with the next administration? L-a luat tare. Sure. So let me say that in the near term, the election will have no effects on our policy decisions. Nu-i pasă lui Jerry. As you know, many things affect the economy, and anyone who writes down forecasts in their job will tell you that the economy is quite difficult to forecast looking out past the very near term. Here, we don't know what the timing and substance of any policy changes will be. We therefore don't know what the effects on the economy would be, specifically whether and to what extent those policies would matter for the achievement of our goal variables, maximum employment and price stability. We don't guess, we don't speculate, and we don't assume. Now, just in principle, it's possible that any administration's policies or policies put in place by Congress could have economic effects that over time that would matter for our pursuit of our dual mandate goals. So we, along with countless other factors, forecasts of those economic effects would be included in our models of the economy and would be taken into account through that channel. Ok, azi că nu-i pasă în mare parte cine e președinte. Timorous from the Wall Street Journal.
Nick Roughly 1 year Timiraos. ago, when the 10-year Treasury was flirting with 5% Yeah. and 30-year mortgage rates were near 8%, you noted how higher borrowing costs, if they were sustained, could weigh on economic activity. Given that you've said you believe policy is restrictive and the Fed is now dialing back that restriction, are the growth risks presented by higher U.S. Treasury yields today any different from those you identified 1 year ago when inflation was still meaningfully above your target? So I would just say this: we've watched the run up in bond rates, and it's nowhere near where it was, of course, a year ago. I guess the long run rates are well Da, below that servită. level. So we're watching that. Things have been moving around, and we'll see where they settle. I think it's too early to really say where they settle. Ultimately, I'm sure we've all read these decompositions of what, and I certainly have, but it's not really our job to provide our specific decomposition. I will say, though, that it appears that the moves are not principally about higher inflation expectations. They're really about a sense of more likelihood of stronger growth and perhaps less in the way of downside risks. So that's what they're about. We do take financial conditions into account if they're persistent and if they're material. Then we'll certainly take them into account in our policy. Volatilitate slabă pentru BTC. We're not at that stage momentan. right now. It's just something that we're watching. And again, these things don't Asta e really bine. have mainly to do with Fed policy, but to do with other factors in the economy. If I could follow up, is the September SEP, are those rate projections still valid? Do they still seem relevant given where we are Urcă now? DXY-ul. The fuck. You get halfway through the cycle between the last set and the next set. I wouldn't want to comment one way or the other. Let's talk about the data we've gotten since the last meeting. So Data. in the main, the economic activity data have been stronger than expected. The NIPA revision was stronger. Certainly the September employment report was stronger. The October report not stronger. Retail sales stronger. So overall, though, I think you take away a sense of some of the downside risks to economic activity having been diminished with the NIPA revisions in particular, and so overall feeling good about economic activity. So I think we would factor that in. Moon At the same baby time, DXY. But why? We got one inflation report which wasn't terrible, but it was a little higher than expected. Ok, a zis că inflația mai sus decât se aștepta el. Ok, poate de asta. By December we'll have more data. More data, a zis de 15 ori până acum. Inflation reports and lots of other data, and we'll make a decision as we get to December. Gina Smilik from the New York Times. Thanks for Hi, taking our Gina, Z. questions, Chair Powell. When it comes to December, what will you be looking at specifically as you try to make that decision? La ce te uiți la pentru decembrie? La more data. In September, Tanti. you had written down 4 quarter point interest rate cuts in 2025. Do you still think that those are likely? Is that sort of the baseline outlook at this point, or has that shifted? And if it shifted at all, can you give a little bit of detail as to why? We don't fill out an SEP, and I can't characterize one that wasn't filled out today. So I can't really speak for kind of exactly where the committee is. I will just say for December we're going to be, again, at every meeting we're going to be looking at the incoming data and how that affects the outlook. As you know, we're in the process of recalibrating from a fairly restrictive level at 5.33%. After today's move, we're down 75 basis points. And we're asking ourselves, is that where we need to be? That we're trying to steer between the risk of moving too quickly and perhaps undermining our progress on inflation, or moving too slowly and allowing the labor market to weaken too much. We're trying to be on a middle path where we can maintain the strength in the labor market while also enabling further progress on inflation. We think that's where we are, but that's the question we're going to be asking in September. And in other meetings. And again, I can't really update you on the committee's thinking because we don't fill out an SEP at this meeting. Yeah, totally appreciate that. I guess when it comes to your own thinking, do you think that a full percentage point of rate cuts in 2025 is a reasonable outlook? Again, we're going to wait and see how things come in December. I mean, it's just, I would put it this way. We're on a path to a more neutral E pe drumul spre neutral, spre neutru.
we're just going to have to see where the data lead us. We have, a whole 6 weeks of data to look at to make that decision in December. Obviously, I'm not ruling it out or in, but I would say, I would say that, again, we didn't update the SEP, so I'm not going to characterize, where the committee would be. Howard. Thanks, Howard Schneider with Reuters. I wondered if you could please elaborate, explain a little bit the two changes in the language of the statement here. In the first paragraph, when you say inflation has made progress, dropping the word further progress. Despre inflație tatonează. Dropping the sentence that the committee had gained greater confidence that inflation was progressing towards its 2% goal. Is there any policy substance behind either of those changes in language? Is it meant to open the door to a December pause? Is it meant to communicate anything about the stickiness of core inflation the last 3 months? Not really, no. So let me tell you what we were thinking. So the test of gaining further confidence was our test for the first rate cut, right? And so we met that test in September, and therefore we take that test out. If you leave it in, then it's new forward guidance. It's brand new forward guidance. What do you mean by it? Are you requiring yet further? We have to say yes or no at every meeting whether we've made further progress. The point is we have gained confidence that we're on a sustainable path down to 2%. So that Jerome e încrezător că ajunge la 2%. It's not meant to send a signal. Neither of those is meant to send a further signal. And saying further progress, it becomes a test. We don't want to be. We don't think it's a good time to be doing a lot of forward guidance. There's a fair amount of uncertainty in what I've said. The path that we're on, we do know where the destination is, but we don't know the right pace, and we don't know exactly where the destination is. So the point is to find the right pace and the right destination as we go, and I think there's a fair amount of uncertainty about that. And you don't want to tie yourself up with guidance. You want to be able to make sensible decisions as you go. Steve. Ok, nimic interesant până acum. Mr. Chairman, you talked about higher rates, perhaps from an expectation of higher growth. You didn't talk about it in terms of expectations of higher deficits. Is that something you think might be behind the recent rise in interest rates, and are rising deficits a concern to you? So we don't comment on fiscal policy, and again, I don't have a lot more to say on what's driving bond yields. In terms of policy changes, though, let me give you a sense of how this works in the ordinary case. Let's say Congress is considering a rewrite of the tax laws. Doesn't matter what's in the content. So we would follow that. At a certain point, we'd think we see the outline, so we'd start to model it. And then we'd wait, and then at a certain point, the staff would brief the FOMC and say, these are the likely effects. There's lots and lots of literature on the effects of tax policy changes on various parts of the economy. So we'd try to get smart on that, and then the law actually passes. And you'd start to you'd probably run an alternative simulation before that happens. Ia auzi, mă, ce Jerome, că suntem în simulare. Then when it actually passes, it goes. Hai că se adaptează dacă vine vreo schimbare. De taxe, economică. Many things are affecting it at any given time. And a law change of some kind would go in there, but it would it's a process that takes some time. Clearly, the legislative process takes a lot of time, and of course, the real question is not the effect of that law. It's all of the policy changes that are happening. What's the net effect, and the overall effect on the economy at any given time. So I think that's a process that takes a lot of time, and that we go through all the time with every administration. Constantly, and this will be no different. But right now there's nothing to model right now. It's such an early stage. We don't know what the policies are, and once we know what they are, we won't have a sense of when they'll be implemented or all those sorts of things. N-ați nimic de QE, nu? I would just say we're not doing that now, and all that will take time, and it will be very much regular order when we do that. If I could just follow up on Nick's question. Are the current rates something you feel like you need to lean against, in that they go against the direction of policy by being
adding restriction to the economy, or do you Okay. just take them as a given and perhaps a signal that you should do less? Uite fața lui, sunt ratele prea Look, I mari just acum. think Asta. the first question is how long will they be sustained? If you remember the 5% 10-year, people were drawing massively important conclusions only to find, 3 weeks later the 10-year was 50 basis points lower. So, it's material changes in financial conditions that last, that are persistent, that really matter. And we don't know that about these. What we've seen so far, we're watching it, we're reading, we're doing the decompositions and reading others, but right now it's not a major factor in how we're thinking about things. Chris. Thank you, Chris Rugaber at Associated Press. You Unde e mentioned the Rachel? positive economic data that we've seen since the September meeting, including the revisions to things like savings, higher GDP growth. We saw a stock market jump yesterday. Bun. That's renewed some of the questions about why Bursa urcă. do many cuts at all in this with this backdrop. De ce atât de multe tăieri? So you're right. As I mentioned, and as you mentioned, the latest economic data have been strong, and that's, of course, a great thing and highly welcome. But, of course, our mandate is maximum employment and price stability, and we think that even Ultimele date au fost strong în policy economie. is still restrictive. We understand it's not possible to say politica încă e precisely how restrictivă. restrictive, but we feel that it is still restrictive. And if you look at our goal variables, the labor market has cooled a great deal from its overheated state of 2 years ago and is now essentially in balance. It is continuing to cool, albeit at a modest rate, and we don't need further cooling, we don't think, to achieve our Bitcoin urcă. inflation mandate. So that's the labor market. Inflation has moved down a great deal from its highs of 2 years ago, and we judged, as I mentioned, that it's on a sustainable path back to 2%. So the job's not Neutru down on bullish inflation, până but if you acum, look at those zice. two things, Overall, we nimic de judged in speriat. September that it was appropriate to begin to recalibrate our policy stance to reflect Echilibrat. this progress, and today's decision is really another step in that process. Overall, as I mentioned, we believe that with an appropriate recalibration of our policy stance, we can maintain strength in the labor market even as our policy stance enables further progress toward our inflation goal. Great. And just to follow up, what might cause you to pause rate cuts in December? What kind of economic Ce te-ar data face would să lead you to faci that, pauză pe ratele path? dobândă în decembrie? Păi știm foarte bine ce. Inflația, sir. We haven't Duh. made any decision like that at all, but we're in the process, as I mentioned, of moving policy down, our stance down over time to more neutral level. And as a general matter, as we move ahead, we are prepared to adjust our assessments of the appropriate pace and destination as the outlook evolves. So, for example, if we were to see the labor market deteriorating, we'd be prepared to move Piața more muncii. quickly. Se mișcă mai repede. As we approach levels that are plausibly Dacă piața muncii se close deteriorează. to neutral, it may turn out to be appropriate to slow the pace at which we're dialing back restriction. Again, haven't made any decisions about that, but that's certainly a possibility. If you can think of it as similar to what we do with with asset runoff, with QT. So we reach a point where we slow the pace, much like an airplane reaching the airport slows down. Yeah, And so soft. Și QT a zis că but it's e bine. something that we're just beginning to think about. Edward. Thanks, Chair Powell. So, with the noise in the jobs reports that we've seen, and you look at the Fed's favorite inflation, PCE inflation, overall it's 2.1%. Despre very piața close to the muncii. Fed's target, but core inflation is 2.7%. Și despre inflația core. And it's been that way since July. So why doesn't this data give fuel to a rate pause for this meeting? Dacă a crescut un pic inflația, de ce nu face pauză? Asta chiar e nedumerit rău. You're quoting the 12-month. So we look at all of them, right? But if you look at 3 and 6 month core PCE, you'll see they're around 2.3%. So we look at all of them, and we also look at 12 as well. But what it's telling us is that we really have made significant progress, and we expect there to be bumps. For example, the last 3 months of last year, the core PCE readings were very, very low, probably unsustainably low. So that's why forecasts generally see a couple of upticks toward the end of the year. On the other hand, the January reading certainly looks like an example of residual seasonality, so that we saw last year. So when that falls out of the 12-month calculation in February, we should see a thing down. So it'll literally be a bump up and then down. We understand that. Overall,
you see the progress on inflation, and you also look at the economy and you say, what is the inflation story now? Where's it coming from? So I point to a couple of things. One is the non-housing services and goods, which together make up 80% of the core PCE index, are back to the levels they were at the last time we had sustained 2% inflation, which happens to be in the early 2000s for a period of 5, 6, 7 years. So they're back to that level. What's not is housing services. So let's talk about housing services. Housing services is higher. What's going on there is, market rents. Serviciile de locuințe nu sunt încă la valoarea normală. What's happening is older, leases that are turning over are taking several years to catch up to where market leases are, market rent leases are. So that's just a catch-up problem. It's not really reflecting serviciile de chirie, de exemplu, it's reflecting past inflationary pressures. So that's care ar putea pune presiune inflaționistă. Look at the labor market, not a source of inflationary pressures. Where's it coming from? It's not a very tight economy. What is the story about inflation? You see that catch-up inflation also in insurance and several other areas. So you're seeing we're not declaring victory, obviously, but we feel like the story is very consistent with inflation continuing to come down on a bumpy path over the next couple of years and settling around 2%. That story auzi, inflația pică în următorii ani. Hai să vedem anul viitor, Jerry, cu Trump. Months or bad days aren't going to really change the pattern at this point now that we're this far into the process. So you're quickly trying to get to that neutral rate that you see, or do you foresee that you have some time to get there? Nothing in the economic data suggests that the committee has any need to be in a hurry to get there. Nu se grăbește momentan Jerry să taie. Asta a zis și Larry Fink, că va fi o tăiere normală. But we do see maintaining strength there. Asta dacă nu lovește tsunamiul. We think that the right way to find neutral, if you will, is carefully, patiently. Again, that's not meant to have a specific meaning, other than to the extent the economy remains strong, we have the ability to take advantage of that as we try to navigate that middle path between the two risks. Craig. Hi, Chair Powell. Craig Torres from Bloomberg. 2 questions today. Did you learn anything about what Americans think about the economy from the election results? Tare moșu. Ai învățat ceva de la americani după rezultatul alegerilor despre economie? Respect for your attentiveness to the maximum employment side of the mandate, Chair Powell. So the unemployment rate has been at 4% or higher for 6 months. One of the broadest measures of unemployment is up about 0.5 point from a year ago. Compensation gains are sliding back. The quits rate, a signal of labor market dynamism, has been heading down to that bad neighborhood of Ce vreau să zic că moșul e că au fost nemulțumiți. So you have put a marker at Jackson Hole saying any further cooling is unwelcome. It is cooling generally a little bit further. Vrea să-i arate fața. At what point do we reach what you would describe as a shortfall from maximum employment? Thank you. Sure. So on your first question, I'm not going to talk about anything that relates directly or indirectly to the election. Nu o să vorbesc despre alegeri. This is the great question. Ia, tot direct. We think about all the time. So I'll just say a couple things. Aș Jerome, nu vreau să vorbesc, bă. There's nothing really surprising here. What we know is that the unemployment rate is low. We also know that it's moved up significantly from a year or so ago. So we've seen a big change upward in unemployment. Oricum v-am zis că nu o să zică nimic de alegeri. That has meant bad things. So far, it doesn't appear to be. It appears that I wouldn't say that the labor market has fully stabilized, because I do think it's continuing to very gradually cool. But it seems to be in a good place, and our policy, of course, is designed to keep it in that good place, to maintain the strength in the labor market, while also enabling further progress on inflation. You mentioned a bunch of indicators, and you're right. The openings to unemployment rate is back to a normal level. I would characterize it more broadly as normalizing. You mentioned wages. Wages are still running just a bit above where they would need to be consistent with 2% inflation, unless productivity is going to remain at this high level. If we see productivity, more sustainably at these high levels, then that would sustain higher wage gains. So I would say, in fact, you can say it the other way.
that wage increases are now consistent with 2% inflation given current productivity readings. But of course, the lore on productivity readings is whenever you see high readings, you should assume they're going to revert pretty quickly to the longer-term trend. That has always been the case for 50 years. But it may be that we're now 5 years. If you look at the NIPA revisions that came out a month ago, we're 5 years into a nice set of productivity readings, which are sustained and very healthy. But overall, it's a good labor market. We could talk about 20 different data series. Piața muncii e bună, mă. Of course. Totul este bine. We don't want the labor market to soften much from here. We don't think we need that Vezi? to happen to get inflation back to 2%. Nu vrei piața muncii să se înmoaie. E exact ce vă ziceam. Hi, Victoria Guido with Politico. Some of the president-elect's advisors have suggested that you should resign. If he asked you to leave, would you go? Can you follow up on? Dacă te-ar da afară, do you think that legally you're not required to leave? Trump, dar ai pleca? Asta nu o să mai vine niciodată la conferințe în viața ei. You talk a lot about what the data are telling you and how you. Mamă, ce ne-a așteptat a fost asta, coptul aia. In terms of forward-looking assessments of the economy, what are you hearing from CEOs or other officials around the country? What did you hear today from the zice Rome că nu va pleca. I am not leaving. Consumers think about where the economy is going from here rather than looking backwards, and does that match up with what your forecasts have been and what you think the appropriate policy path should be? So it's hard to characterize a really interesting set of discussions we had, and of course you'll see them in the minutes in 3 weeks. But I would say this: I think the comments from our Reserve Bank colleagues and from the CEOs that they talk to are pretty constructive on the economy right now. Pretty constructive, feeling that the labor market is back to normal, to the point where it's no longer that much a discussion topic in their worlds, whereas 2 years ago it was all they were talking about. So they feel like the labor market's in balance. People feel good about where the economy is. Demand is obviously pretty strong, and you're seeing 2.8% growth in the third quarter estimated. Maybe the year's 2.5%. This is a strong economy. It's actually remarkable how well the U.S. economy has been performing. E o economie puternică, l-a șocat și pe Jerry economia. A zis, băi, eu am făcut planul de recesiune până acum. Any of our global peers, and I think that is reflected in what you hear from what I hear people hear from CEOs. I don't get to talk to a lot of CEOs in my job, but I hear what others summarize from those, and of course I hear the Reserve Bank presidents do a lot of that, and it's pretty constructive overall. Now, that's not to say there are areas of caution and things like that, but ultimately, overall, pretty positive. To follow up the areas of caution, if there were black clouds on the horizon that you identified as something you're watching, what would they be? I think it's things like clearly geopolitical risks around the world are elevated, and just as clearly they've had relatively little. Riscurile geopolitice sunt elevate. Now that can change through the price of oil or otherwise, but people talk about those as something that's on the horizon all the time. But ultimately, if you look at the U.S. economy, its performance has been very good, and that's what we hear from business people, and expectation that will continue. If anything, people feel next year. I've heard this from several people that next year could even be stronger than this year. Ia auzi, mă, economia mai puternică anul viitor. Yo. Hi, it's Andrew Ackerman with the Washington Post. I just wanted to follow up on the discussion earlier on fiscal policy. Your predecessors, Greenspan and Volcker, spoke up loudly when they thought large budget deficits endangered economic or financial stability. Will you do that too? A zis Paul Volcker. Right now we're in a period of full employment. We have large budget deficits and debt at historic highs that are rising. Is that something you'd speak out against? So, I have said many times, no more, no less than what
the predecessors you mentioned have said. And what that is that the U.S. federal government's fiscal policy is on an unsustainable path. The level of our debt relative to the economy is not unsustainable. The path is unsustainable. And we see that in, you've got a very large deficit you're at full employment, and that's expected to continue. So it's important that we, that to be dealt with. It is ultimately a threat to the economy. Now, I can say Cred că tipa aia a fost trimisă de Trump. Azi du-te să-i bagi bățul pe gară lui Jerry. He should know it was me on Game of Thrones. Victoria's question. Do you believe the president has the power to fire or demote you, and has the Fed determined the legality of a president demoting at will any of the other governors with leadership positions? Not permitted under the law. Not what? Not permitted under the law. Thank you. E stresat Jerome de întrebările politice, rău. Courtney Brown from Axios. Îl visează pe Trump la In noapte. response to Howard's question, you said it wasn't an ideal time to give forward guidance because of the economic uncertainties. Can you lay out what some of those uncertainties are and whether or not Care it sunt includes incertitudinile? some of the proposals that the president-elect has put out on the campaign trail, tariffs, for instance? Și care e impactul tarifelor? I'm not referring to the new administration's policies at all, nor will I today. V-am zis că nu o să zică nimic. So what I'm just saying is, as we look ahead, we know, and I mentioned this in my statement, that the risks are two-sided. I guess I should start by saying that we think that the economy and we think our policy are both in a very good place, And soft landing, mă, zi. But as you look forward, Mai mă întrebați, mă, de asta. And one risk is that we would move too quickly and find ourselves having moved too quickly and inflation comes back. Și bă, bulangilor, eu vă fac soft landing, voi mă întrebați de asta. So we have to avoid that risk, and to avoid that risk, that means you want to move carefully. The other risk is that we move too slowly, and that we allow the labor market to Am mai weaken repetat too asta, nu much trebuie să miște and nici do prea unnecessary încet, damage nici to prea the labor repede. market, to people's working Dageri, lives. știm. That says don't get behind the curve. So these are Nu trebuie să fii în spatele curbei. And so we're in the middle there. Sau We're trying to cu be in the middle and deal with manage both of those. Again, the idea is to maintain, support the strength we have in the labor market and in the economy, but also with somewhat less restrictive but still restrictive policy, enable further progress toward our 2% inflation goal. This is a thing where meeting by meeting we're going to be making our assessment of what the right path is. It's not as important. The precise timing of these things is not as important as the overall arc of them. And the arc of them is to move from where we are now to a sense of a more neutral policy. We don't know exactly where that is. We only know it by its Asta e bine, o works. politică neutră este bună pentru We're pretty piețe. sure it's below where we are now, but as we move further, there will be more uncertainty O about politică where that is. extremă e nasoală pentru piețe. Cum a fost 2022. As this goes on, so that we can increase the chances that we will get it right. Simon. Thank Hi, you, Chair Simon. Powell. Simon Rabinovich with The Economist. I Oh, know you don't want tu to de share la your Economist. decomposition of bond yields, but if you look at the break-evens, it is clear that longer-term inflation expectations do seem to have risen up at about 2.5%, for example, on the 5-year. Inflația pe termen That's up lung half a point from ar when you cut putea in urca. September. Do you have any concern at all that longer-term inflation expectations are de-anchoring? Ești cumva stresat de inflație, am mai răspuns la asta. Thanks. So we would be concerned if we saw Rachel nu e, a? Unde mă Rachel? Și-a luat vacanță. longer-term inflation expectations anchoring at a higher level. That's not what we're seeing. We're still seeing between surveys and market readings broadly consistent with, I looked at the 5-year earlier today, and it's probably moved, but it's kind of right where it's been, and also it's pretty close to consistent with 2% PCE inflation. So that's been a traditional one that we look at a lot. But overall, expectations seem to be, and really have throughout this, in a place that's consistent with 2% inflation. But you're right to say we watch that very carefully, and we will not allow inflation expectations to drift upward. But that's Stați really why we liniștiți, reacted so veghează sharply back pentru in voi, 2022 was to Jerome. avoid that.
Hi, Chair Powell. Kelly O'Grady, CBS News. We just talked about what you've heard from business leaders on the economy, but many average Americans are still not feeling the strength of the economy in their wallets. So what's your message to them on when they might expect relief? Nu văd în portofel americanii. You're right that we say the economy is performing well, and it is, but we also Efectele know that people are lugerii. still feeling the effects of high prices, for example, and the world went through a global inflation shock, and inflation went up everywhere, and it stays with you because the price level doesn't come back down. Rachel nu mai e, au adăugat-o pe asta. It takes some years of real wage gains for people to feel better. And that's what we're trying to create, and I think we're well on the road to creating that. DXY e gata să moară. The economy is still strong here. Wages are moving up, but at a sustainable level. So it's just I think what needs to happen is happening, and for the most part has happened. But it'll be some time before people regain their confidence and feel that. And we don't tell people how to feel about the economy. We completely respect what they're feeling. Those feelings are true. They're accurate. We don't question them. We respect them. And just a quick follow-up, President-elect Trump has been critical of your performance. Any concern about A fost critic Trump la adresa ta. Yeah. I'm not gonna get into any of the political things here today, but thank you. L-au tatonat ăștia cu Trump la infinit. Again, sir, with Marketplace. What is your plan if we start to see stagflation? Stagflation. Unde e, mă, stagflation? So that's the whole plan is not to have stagflation, so we don't have to deal with it. So that is actually our plan. It's of course a very difficult thing because anything you do with interest rates will hurt one side or the other, either the inflation mandate or the employment mandate. I would just say that we've been able to see inflation come down a whole lot, much closer to our goal, without the kind of sharp increase in unemployment that has often accompanied programs of disinflation. So, knock on wood, we've gotten this far without seeing a real weakening in the labor market, and we believe we can complete the inflation task while also keeping the labor market strong, and that, of course, is exactly what we're trying to do. Can you rule out an interest rate hike next year? No, I wouldn't rule anything out or in that far away, but that's certainly not our plan. I mean, our baseline expectation is Nu e planul lui Jerome să ridice dobânda. Tanti. Gradually down towards neutral, that the economy will continue to grow at a healthy clip, and that the labor market will remain strong. If you look at our that will not change from the September SEP. That is our baseline forecast, and short of some exogenous event, that will continue to be our forecast for the foreseeable future. So, but ultimately, we're not in a world where we can afford to rule things out a full year in advance. There's just too much uncertainty in what we do. Let's go to Jean for the last question. Ultima întrebare. Jean Young with MNI Market News. I wanted to go back to a comment that you had made about Americans being quite unhappy about the cumulative price level rises over the past few years. Americanii sunt nemulțumiți. Would it be appropriate for the Fed to undershoot for a while on its inflation goal under the average inflation? Asta e frică să întrebe. So people have a chance to catch up. No, that's not the way our framework works. We're aiming for inflation at 2%. We did not think it would be appropriate to deliberately undershoot. And part of the problem there is that low inflation can be a problem too. Inflația scăzută poate să fie o problemă, da? V-am zis. That's something we're going to be looking at in our framework review. Thank you very much.
Ok, am văzut conferința lui Jerome Powell. Ce a zis? A zis că este încrezător că inflația este pe drumul cel bun înapoi la 2%. Și asta este bine din punctul meu de vedere, deoarece asta am vrut să auzim. Jerome Powell a zis că nu are nicio intenție să ridice dobânda de referință anul viitor și crede că lucrurile vor arăta bine. A mai zis că economia anul viitor se așteaptă să fie și mai puternică din discuțiile pe care el le-a avut cu mulți șefi de companii mari, ceea ce e foarte interesant, deoarece nu prevede o încetinire economică. Am mai vorbit despre economie, a zis că vede economia foarte, foarte bine, cu toate că n-ar vrea să vadă șomajul că pică foarte, foarte mult, deoarece atunci ar fi îngrijorător în privința inflației. A zis că nu vede multe lucruri din perspectiva inflației care ar urca. În teorie și în practică, în ce am fost de la Jerome Powell, lucrurile arată bine, iar această conferință a fost una bună, exact cum ne așteptam. Iar dacă ne uităm la prețul Bitcoin aici, 76.481 în momentul de față. Dacă ne uităm un pic aici, mergem foarte, foarte bine spre regiunea din nou de all-time high pe care am făcut-o mai devreme. Bine, teoria e că piețele probabil vor continua. De ce vor continua să crească? Pentru că Jerome Powell a mai zis că el vrea să ajungă într-o balanță în care dobânda de referință să ajungă, nu știu, într-o zonă de probabil 3 și ceva la sută și apoi să facă o mică pauză, să rămână în balanță, să zicem așa. Piețelor le place partea asta de certitudine, le place într-un fel că Jerome Powell a zice că vrea să ajungă la o zonă de neutralitate, ceea ce este excelent. Ce nu le place piețelor este extrema. Extrema cum am văzut-o în 2022, în care Jerome Powell a urcat la fiecare ședință dobânda de referință neașteptat. Aia, nesigur, a deranjat piețele. Bine, din punctul meu de vedere, mergem spre blow of top foarte, foarte bine. Momentan nici vorbă de recesiune. Jerome Powell este cu mâna pe volanul de la avion și se pregătește să facă mult doritul soft landing, pe care probabil în prima fază îl va face. Acum, desigur, au băgat unii bățul în gard, a fost o tip acolo, probabil nu o să mai vedem vreodată la aceste conferințe, nu știu de unde a venit, probabil a trimis-o Donald Trump și a zis du-te și bagă un pic bățul pe la Jerome Powell prin gard, să știe că eu am fost cu întrebarea asta. Sigur, l-a întrebat că dacă Donald Trump îl dă afară, pleacă și a zis că nu pleacă. I am not leaving, că era să zic aproape I am not effing leaving, știi, cum era intro-ul de la acest live, deci a zis că nu pleacă dacă îl dă afară, nici n-are cum să-l dea afară, trebuie să treacă prin anumite procese prin a-l da afară pe Jerome Powell, dar Trump a zis un pic mai devreme că probabil nu-l va da afară și îl va menține, pentru că de ce să-l dea afară? A făcut treabă foarte, foarte bună, economia este bine. Acum, dacă economia va lua o trăsătură negativă și Jerome Powell nu va face ce zice Donald Trump, la fel cum toți jucătorii de la FCSB trebuie să facă ce zice Gigi, probabil atunci îl va da afară sau va încerca să-l dea afară și probabil îl va da, dar nu cred că se va ajunge acolo. Au mai încercat mult să-l întrebe de alegeri, a zis că nu comentează, desigur asta vă ziceam și eu, că probabil asta vă spune, că nu comentează momentan în legătură cu alegerile și că el se va adapta ca un cameleon la Donald Trump, cum s-a adaptat și în trecut. Bine, a zice neutru bullish, chiar spre bullish. Această conferință a fost întrebat de decembrie dacă taie, desigur a răspuns cu more data, ca de fiecare dată, că altfel nu putea să răspundă. Dar clar că probabil va tăia dacă inflația nu va urca prea mult, va tăia, sau dacă piața muncii nu va veni sub 4%, probabil va mai tăia 25 de puncte de bază. Dacă inflația va urca și șomajul poate vine sub 4, atunci ar fi nasol și probabil nu va mai tăia. Dar în mai parte cred că vedem 25 de puncte de bază și în decembrie. Despre quantitative tightening, quantitative easing, adică partea aia de balance sheet de care am mai vorbit, momentan n-a zis mare lucru, a zis că probabil este la un final de ciclu de quantitative tightening, adică de la strângere economică, și acum ar urma partea bună, ceea ce asta ne așteptăm și noi. Teoria bine. Un target realist pentru Dea și în bull run, zice undeva 11-12 cap. Da, ar fi realist, adică de ce nu? De ce nu aici? Bun, 84 de K din punctul meu de vedere pentru blow-off. Pentru BTC 84 de K, păi asta atâta timp ca să ducă la 84 de K BTC-ul. Ne-am uitat mai devreme pe analiză. Bursa americană a atins 1618, Nasdaq a atins 1618, Auro a atins 1618, Bitcoin a atins și el măcar 1618. Ar fi foarte improbabil. Bun, this is my home, I'm not effing living. Exact, deci Jerome Powell că nu pleacă, nu îl dă pe el nimeni afară. 76.571 pentru BTC și o să mergem imediat aici să ne uităm. Să ne uităm pe Coinbase. Pe Coinbase 768. Este oare ăsta? Se numește ăsta oare all
all-time high pentru BTC aici. Foarte frumos. Foarte frumos. Da, este. Este all-time high. Este all-time high. All-time high 76.841. E ca în video ăla de pe internet. 30 de Bitcoin a făcut all-time high. 30 de Bitcoin a făcut all-time high. 30 de Bitcoin a făcut all-time high. Probabil o să o ținem din all-time high, în all-time high, în all-time high, în all-time high, în all-time high. Am mai făcut unul mai devreme. Încă un all-time high, 76.009, aproape de 77.000 pentru BTC aici, atins, hai să vedem, 769, hai cu el, 769, aproape de 77.000, 77 și ceva era target, dacă mai țineți minte, pentru BTC. 77 și ceva, nu mai țin minte exact, dar ne uităm, aproape 77.000, iar ETH 2.900. 2900, hai mâine peste 3000 și apoi punem capacul și pe țambalul ETH și Arabel mai vedem la all-time high-ul lui, cel mai probabil da, înapoi spre all-time high probabil va atinge, dar cu ceva răbdare. Bun, 2900 aici pentru ETH BTC în continuare outperformă astăzi plus 4,81%. E un scenariu foarte bun. Rachetă mergem. Ce părere ai de Gold? Face all-time high? Improbabil să facă all-time high. ZK Sync, da, ne uităm, mai facem câteva analize aici, puține, doar ce nu o să mai stăm mult, 2 ore și 12 minute deja, ZK14, Cențul 1.75, bine ca și setup. Setup-ul este extrem de bun aici, așteptăm să spargă 15 și apoi probabil rachetă, la fel ca ENA în regiune superioare, probabil 20 de cenți aici, vom vedea. Bun, deci ETH și urcă, ceea ce este bine și așteptat cu Bitcoin în all-time high, ETH ar fi performanță, vezi? Cealaltă altcoin-uri astăzi mai performează ETH și performează Cardano aici, se poate observa. Cu Bitcoin în all-time high e diferență de dinamică în piață, de obicei performează capitalizările mai mari, de care și Solana, sigur, și ETH aici. Dar celelalte nu prea, vezi? Celelalte altcoin-uri nu prea. ETH-ul pare că este lider momentan în partea asta de performanță. Foarte bine, avem aici din nou 10 Daniel Nița memberships aici, foarte frumos, mulțumesc pentru ele. AI Music, zicea cineva de Arbitrum, ne putem uita la Arbitrum, nu uitați de like-ul de rigoare, este al doilea live pe care îl facem de peste 2 ore în această săptămână și vom avea unul și vineri și duminică. Hai să ne uităm la ARB USD, unde este cel de pe Binance, ăsta ne interesează, da, 58, pare de bottom aici, are testat low-urile din regiunea asta, chiar s-a făcut un mic low sub zona asta din 20 martie, binișor de bottom, probabil ulterior va rola și ăsta 76 și apoi probabil mai sus. La un moment dat. BIM aici foarte bine, arată excelent, adică arată excelent pentru a încerca all-time high. Băi, e posibil să avem o decembrie de poveste, nici nu cred că mai avem nevoie de cadouri, că ni le dă cripto pe toate, cel puțin așa arată majoritatea monedelor aici. Foarte bine poziționate cam toate momentan, după ce Trump președinte, după ce Jerome a calmat lucrurile într-un stil foarte bun aici și Chainlink-ul arată foarte bine. Crește și XMR-ul, ceea ce din nou XMR-ul a stat mult în lateral, când XMR-ul crește avem de obicei creșteri foarte frumoase și pe altcoin-uri. Poți să observi aici 2020-2021. Frumos, place ce văd. Așteptarea pare că din nou o să dea rezultate. 76.006 aici pentru BTC pe Bitfinex. Putem să ne uităm weekly în all-time high. Ne mai uităm pe Coinbase, ne uităm și la piețele tradiționale imediat. Imediat mergem și la piețele tradiționale. 769, aproape 77.000 aici pentru BTC. L-a atins? Nu l-a atins. Acum probabil vom sta aici și stăm toată noaptea pe timeframe-urile de 5 minute. Să vedem când atinge Bitcoin 77. A fost foarte aproape aici. 76.997, cred că la $3 distanța a fost. Da, hai că mai un pic, să vedem în 77.000, luăm câteva gure de apă și cred că, ce a fost asta. Volatilitatea o să urce, clar, odată ce Bitcoin urcă spre regiunile de all-time high, candele de 10.000 vor fi la ordinea zilei aici. Pentru BTC, 769, pare că ceva rezistență aici în regiunea asta de 77.000 pentru BTC.
Bun, ETH probabil înapoi la 2900, sub 2900, nu, la 2900 în continuare. Foarte, foarte bine. ETH BTC, reacție extraordinară aici pentru ETH BTC. După discursul lui Jerome Powell, One Hour arată foarte, foarte bine, Daily-ul și el arată destul de bine aici, dar prea devreme, trebuie să rea măcar 385 ca să vedem ceva reacție aici. Foarte frumos. Foarte, foarte frumos. Hai să vedem ce urcă. SPX-ul ăsta urcă de nicăieri. Nu ne interesează, cred că, atât de mult. Ada Cardano, care s-a trezit, să trezesc capitalizările mari. E bine. E bine, bine. Ăsta din nou, alt bottom aici. Destul de structural, destul de frumos. Probabil îl vom vedea și pe ăsta înapoi spre 56 de cenți. Probabil ulterior $1 și ceva pe acest ciclu. Dacă s-a trezit și CRO aici, bottom structural, foarte, foarte frumos aici și pentru CRO. Bine, bune structurile, dacă ne uităm și la AVE, excelent aici, 183 pentru AVE, excelent aici. Dacă ne uităm la AVE macro, nu poți fi bearish pe așa ceva. Adică AVE macro arată așa, înțelegi? AVE macro arată așa, foarte bine, plecând de aici din 2018, din bear, făcând aici 2021 și acum te-a ținut foarte frumos regiunea asta, ți-a făcut un bottom structural excelent aici pentru AVE, targetul probabil 253-289 și probabil all-time high, mai devreme sau mai târziu aici. Urmează oare mania din piețe, MPC-ul, parcă și MPC-ul încearcă aici un bottom micuț în range-ul ăsta, posibil să spargă regiunea de 12 și atunci chestii interesante. Etena la rezistență, probabil pullback înainte de $1, dar probabil vom vedea $1 aici, orice aceste setup-uri se transformă în V-shape-uri de cele mai multe ori ca probabilitate, adică măcar îți testează zonele astea de aici superioare. Altceva, tonul, nu știu dacă e de relevant, NIO, un pic aici trebuie să ne uităm, pentru altcoin season pe radar avem nevoie de NIO, măcar performând peste 15, dar zice și regiunea asta de aici, bottom structural și aici pentru NEO, arată destul de bine momentan. E-gold-ul n-are rost, 32 de dolari, trebuie să vedem urcare, măcar ți-a făcut bounce de sub range-ul ăsta de aici în care ți-a făcut un nou minim 32, dacă ăsta a fost fake out rate 32, vedem 50 plus după pentru ăsta. Hai să ne întoarcem pe bursă, ne întoarcem pe bursa americană aici, imediat. Avem aici de la Cristian Cardu, a scos din nou cardul, 50 de anunțe membership, sper că ați lăsat comentarii aici, mă uit imediat să văd ce am pierdut în timp ce eu făceam analize, a băbuit chat-ul aici rău de tot, să vedem unde a fost, nici nu mai văd aici. Tia, părere, șanse, ne uităm peste două. Da, Tia are șanse. Analizăm imediat analizăm. Tia, da, Cristian Cardu. A scos din nou cardul. Aici avem și de la Andrei M5. Danielța membership, apreciez foarte, foarte mult. Asta e cea mai mare dovadă de iubire pentru canal și pentru comunitate, în mare parte. Dați membership-uri. În Japonia, mâinile în aer, exact. Apreciez. Bun. Pixel și arată bine, 76.000, azi ce face Bitcoin pică aici, BTC, USD, dacă mergem înapoi pe Coinbase, pică un pic, 766, pare că nu poate să spargă 77.000, țineți minte targetul era un pic 77.000 și ceva, și spre aia înclinam în mare parte după ședință, vedem că a atins aproape 77 și a găsit rejectare de aici, ok? Bun, ce mai avem pe aici? Ce mai avem? Mai avem încă un membership de la Ciprian. Mersi Ciprian foarte, foarte mult pentru el. Nu știu, a bubuit chat-ul, nu mai văd nimic aici. E bubuială mare pe chat. De-abia îl mai văd. Nu ezitați să loviți butonul de like, poate o ducem în 1600, 1700, cred că o ducem în 1700. Andrei Ștefan a mai dat și el 10. Dar eu nu ți-am membership. Hai să curgă, suntem în all-time high. Foarte, foarte frumos. Cum ar zice unii, against all odds, Bitcoin din nou all-time high, dar noi știam foarte, foarte bine că odds-urile sunt de fapt în favoarea noastră. Și vor fi în favoarea noastră probabil și pentru altcoin-uri, cel mai probabil, mai devreme sau mai târziu.
Bun, mai departe, în timp ce lăsați voi comentarii, am zis că ne uităm aici și pe S&P, ca să nu vă țin toată noaptea, și pe Nasdaq. Nasdaq-ul foarte, foarte bine aici, 21.200, în price discovery, nu trebuie să știți nimic altceva decât asta. În price discovery aici, din nou, a testat 1618, acum intră în teoria de blow-off top Nasdaq-ul aici, la fel ca și S&P 500, care are plus 0,86 aici, așa arată weekly-ul. N-a atins încă zona de volatilitate așteptată de mine personal, gen 6025, dar e foarte, foarte probabil, dacă nu azi, mâine, să o atingă. Cel mai probabil. Bun, văd că toată lumea vrea membru aici. Nici nu mai văd chat, nici nu mai văd ce s-a întâmplat. Nu mai văd ce s-a întâmplat, e nebunie. E nebunie totală, s-a și votat aici. Câte voturi au fost? 3409 voturi, 25 de puncte, mulți au zis, și 0,5 unică nu taie, dar era destul de clar probabilitatea acolo. Bun, deci S&P-ul foarte, foarte bine și el, reacția așteptată pentru S&P. Range-ul ăsta superior de 6000, încă nu l-a atins, dar e probabil să se întâmple. Aurul și are o reacție bună aici pentru aur, putem observa regiunea 2712. Acum, și urcări, avem NIO, care pare că încearcă un bottom aici real, adică poate nu mai testează regiunea asta. Am ceva back de NIO, are foarte, foarte frumos să pună aici subsolul și arată bine pentru acest subsol, pentru a vedea ulterior 10 plus pentru NIO. Arată bine. Lucid aici pare că și el încearcă un mic pump, dar e la zona foarte, foarte scăzută. Probabil se va întoarce și ăsta poate spre 3,5 la un moment dat. Mai vedem Platinum Group un pic pe urcare. Snapchat pare că le-a plăcut capitalizărilor cât de cât mici, ce a zis aici Jerome, mai ales Chinei se poate observa. BAB arată foarte, foarte bine, pare că va decola 2025 înapoi peste 170. Aici. Tesla, desigur, foarte, foarte bine. În sfârșit, reacumulare de foarte lungă perioadă aici pentru Tesla, 2021, 3 ani de zile, similar cu Bitcoin. În mare parte, pare că se va duce și ăsta spre all-time high. Un all-time high pentru Tesla, cred că l-am mai structurat, 594 cel mai probabil. Frumos aici Tesla, nu e rău. Mereu Plug Power și el aici pare că revine un pic pe un mic plus. Nvidia 148 pentru Nvidia, foarte, foarte bine. Ne uităm și la bonds imediat. Bun, la partea de Nvidia foarte bine aici Nvidia. Care este targetul? Targetul este ulterior 170 și aici m-aș mai atinge să mai vând ceva în legătură cu Nvidia. În rest toate bune și frumoase. Ce avem pe cădere aici, nu știu, Moderna, dar n-ar avea de ce să urce. DXY și-a atins targetul de volatilitate așteptată. Încă nu, dar probabil da, în curând va atinge 103 aici, în cel mai probabil regiunea asta de volatilitate așteptată. Bearish DXY. Aici. Bun, hai să vedem și bonzurile, cum au reacționat după ședința FOMC. Pe roșu aici, vedem 4,32, un pic pe roșu, agresiv, mai ales US10-le. US2-ul stă mai bine. Asta ar însemna că inversiunea ar putea continua aici, mai devreme sau mai târziu, nu? Momentan încă este la pozitiv, dar vedem cât rămâne. Teoria mea e că se va mai întoarce măcar o dată la inversiunea aici sub 0,99-1%, adică negativă, înainte de recesiune. Adică probabil vom vedea ceva de genul ăsta și apoi anul viitor vom vedea asta. Cel puțin asta aproximez aici. Binișor. US2-ul scade mai puțin, asta arată apetit de risc un pic pentru piață, iar TLT-ul urcă un pic aici astăzi, un pic prematur. Porumb greu nu s-a făcut anul acesta, am luat porumb. Da, pare că s-a aproape de bottom, nu știu dacă vor mai avea încă un leg down, dar e posibil. 764, mic dump aici, iar ETH încă stă mai bine decât Bitcoin aici, dar e normal, deoarece la fel ca Bitcoin față de S&P, ETH față de Bitcoin are de recuperat masiv aici, deoarece Bitcoin este aici, domnilor, deci ETH în momentul de față este
la 67% de all-time high față de Bitcoin care deja este în all-time high. Dacă poți să pui și all-time high, zice că e la vreo 86% lăguit aici față de BTC și trendul arată așa, arată foarte bine momentan aici pentru ETH. ETH e nervos. Păi, cred și eu că e nervos, la fel cum e Bitcoin nervos față de bursa și e și el nervos aici. Posibil să vedem 3000. Dacă închide așa săptămâna, vom analiza duminică o închidere foarte importantă de săptămână. Ne putem uita aici pe ETH, extraordinar de bine dacă ar închide peste 2758-2800, deoarece în sfârșit nu ți-a mai făcut asta de aici din iulie, de când a urcat un pic, de când a picat sub regiunea de 9 și 21 EMA sau iulie, nu ți-a mai urcat înapoi peste. Și asta e un scenariu foarte, foarte bun. Știm foarte bine că așa se termină trendurile negative. Din nou ETH repetă ce a făcut aici în martie 2023, ce a făcut aici în octombrie 2023, ce a făcut aici în august, desigur și aici în noiembrie, adică îți face bounce din 200 moving average, din nou. Ce platformă recomand pentru trading? Bybit una în descriere și Binance, ambele. Pe Bybit ai și bonus dacă te înscrii prin linkul respectiv. Trebuie să ai o poziție de airdrop până la $500. Dai mare grijă cu tranzacționarea, plus poți să intri în zona de Patreon. Mâine posibil să avem live trading în care eu anunț toate pozițiile pe care le au în timp real. Nu neapărat ca să le copiești, ci ca să înveți. Eu doar arăt ce fac în mare parte, dar poți să vezi toate rezultatele din 2023 și din 2024 pe zona de tranzacționare. Ok? Bun. Pentru trendul tradițional, da, poți să folosești Ethereum dacă nu tranzacționezi non-stop. E decent, a zice, dar mai ales pentru ETF-uri, dacă vrei să cumperi ETF-uri, ai jos. Ai toate linkurile aici, din nou, toate linkurile oficiale le găsiți aici în zona de jos, inclusiv NordVPN, reducere până la 72%. XFI, care este partener pe acest canal exchange de cripto românesc, desigur Patreon îl găsiți aici pentru, dacă vreți 1-la-1 direct cu mine, dacă vreți live trading sau orice altă chestie, portofoliile pe care le am, tot ce anunț în timp real le puteți găsi aici, tot. Plus Ledger, Trezor, toate astea le găsiți aici, plus Discord-ul, intrați pe Discord că este jos aici și acolo e cam toată comunitatea. Bun. TIA. Bun, azi suntem pe TIA, dacă tot ați zis. Nu recomand eToro pentru cripto neapărat, adică ai XFI, de exemplu, prin care poți să cumperi sau alte exchange-uri. Bun. Mai departe, TIA, bine TIA, aici 5.17, bine având în vedere deblocarea masivă pe care a avut-o Celestia, subsol, da, formațiune de subsol, vrei să vezi acum la fel ca SUI, vrei să vezi urcarea peste 6.5, probabil se va tranzacționa ca SUI, atât ce urcă peste 6.5, probabil vei vedea direct 12 și apoi atacă la all-time high. Îmi place, RSI aici e foarte bine structurat, poziționat în regiunea asta pentru upside, sunt fan pe RSI pe TIA, la fel și stocasticul în același range. Vom analiza și Bitcoin un pic mai în detaliu pe RSI imediat, iar MACD-ul foarte, foarte bine și el. Îmi place, dar ca să ai o confirmare plus volumele, adică există interes aici pentru TIA. Ca să ai o confirmare trebuie să vezi peste 6.3 neapărat. Bun. Hai să ne uităm acum la ce am zis, că ne uităm, deci am zis la SUI, am zis la Bitcoin. Am zis la Bitcoin că ne uităm un pic pe RSI și dacă țineți minte, analizele au fost foarte on point, foarte on point. Foarte, foarte on point în ceea ce privește Bitcoin, ETH, dar și alte asset-uri. Dacă ne uităm aici la RSI, foarte extraordinar de bine, deoarece ai picat aici în regiunea asta din aprilie, sub SMA 14. Ai urcat peste, ai retestat-o, după cum se observă aici, ai retestat regiunea asta ca suport, ai urcat peste și acum asta era teoria, că mergem în regiunea asta de aici, plus că Bitcoin face all-time high mai devreme sau mai târziu. Pe toată durata acestui real, pentru cei poate care sunt noi aici, am fost bullish de aici. Okay. Dacă țineți minte, de aici, din 24.000, toată lumea era bearish. Nu zic asta că să vă spun că am eu dreptate mereu. Nu, am și greșit, am avut și poziții mai proaste. De exemplu, dacă ne uităm la dominanță, mă așteptam ca dominanța să aibă topul un pic mai devreme, dacă e să ne raportăm la dominanță. Dar la paritățile cu USD, on point total, adică de aici am fost bullish, inclusiv aici am fost bullish, inclusiv aici. Okay? Acumularea pe Bitcoin a fost mare parte făcută în range-ul ăsta, până în 25.000, peste 25.000
n-am mai cumpărat BTC, ok? Am vândut un pic aici în regiunea asta de 40 și un pic, un 5-10% și apoi vreau să mai vând peste zona de 100.000 cel mai probabil pentru BTC. Dar în mare parte foarte, foarte, foarte on point. Vă vorbeam de zona de RSI, foarte, foarte bun aici ce văd. De obicei, acest lucru îți traduce regiunea de 69-70 pe zona de RSI, de unde te aici poți aștepta la o corecție similar cum ai văzut 2023, similar cum ai văzut probabil 2021, dar mai avem până acolo încă mai e spațiu de manevră. Asta ar putea traduce cu un Bitcoin măcar peste 80.000 mai devreme sau mai târziu, iar stocasticul, zicea cineva că e prea sus, vă ziceam că de când era aici, că ăsta poate să facă asta. Adică zigzag. Și asta pare că vrea să facă în momentul de față. Zigzag aici. E din nou la zone de rezistență, asta este clar, dar poate să găsească o corecție, nu știu, 74, la urmă all-time high, din nou peste all-time high, peste all-time high și să stea în regiunea sus, deoarece este oscilator. Vorbeam de MACD aici, din nou, care am zis că este excelent. Și ne uitam la AVE, care AVE a condus piața, dacă mai țineți minte. Deci ne uitam la AVE și mai departe facem comparația, în care ăsta, vedem Bitcoin aici, a făcut full retrace pe partea de MACD. A stat 6 luni pe roșu, ceea ce de obicei nu stă mai mult de 6-7 luni. Poți să iei istoria aici, asta și vă ziceam, că e aproape de final. Am avut aici sellerii epuizați, se putea observa aici, inclusiv din septembrie până aici în octombrie la final. Epuizare masivă pentru selleri, extrem de bullish. Cross-ul care a venit și acum extrem de bine. După ce ai făcut full retrace cu Bitcoin menținând zona de 50-60 de mii, nu poate fi altceva decât foarte, foarte bullish aici pentru Bitcoin overall, ok? Cel puțin momentan, n-ai ce să zici de rău. Dacă ne uităm și pe EMA-uri, cross pe 9.21 EMA aici, atât timp cât Bitcoin menține momentan 67.000 într-un trend ascendent macro bullish, similar cum ai văzut aici din range-ul ăsta, similar cum ai văzut aici în 2021, atât ți-a luat 9.21 ca suport, s-a dus. Okay? Bine, ne ziceam la AVE care a condus, acum vă arăt altceva, vă arăt imediat ETH și să-mi spuneți voi cum arată, dar ne uitam la AVE aici, care a condus înainte piața, dacă țineți minte, și ne uitam la MACD. Ziceam de MACD, uite, dacă ne uităm aici, MACD-ul e total diferit față de Bitcoin. Eram aici în momentul ăsta din august, deci ăsta a avut cross-ul în august, când toată piața era bearish rău de tot, dacă țineți minte. Ăsta ți-a făcut cross-ul în săptămâna asta de aici, a performat excelent imediat după, care ți-a arătat un pic direcția. Ți-a arătat direcția. DeFi-ul a dat direcția pentru piață de data asta, ok? N-a dat nici ETH, n-a dat nici AI-ul. DeFi-ul a fost cel care a dat direcția pentru piață și AVE era ceva la care ar trebui să ne uităm. Acum, vă arăt ceva interesant, să spuneți voi cum arată și ce asemănare vedeți aici. Dacă ne uităm pe acest RSI, vă las pe voi să spuneți aici. Asta e una. Vă pregătiți voi să spuneți pe chat, vă spun și eu. Același lucru, RSI a stat într-un mare trend bearish aici, sub SMA 14, a urcat peste, nu perfect ca Bitcoin. Țineți minte că Bitcoin a testat regiunea asta și a găsit suport, ăsta un pic fake out sub range-ul ăsta, dar apoi aceeași mutare. Ok, momentan RSI-ul la Bitcoin e undeva pe aici, prin range-ul ăsta, ETH și aici, lag mare. Dacă ne uităm aici, it is effing happening. Similar, același lucru, din septembrie aici ai avut sellerii foarte epuizați pe MACD, s-a văzut extrem de bine în treaba asta și acum vezi cross-ul, mutarea asta ar trebui să oprească măcar în 3500, dacă nu poate chiar mai mult de atât, gen all-time high. Dacă ne uităm aici, ETH n-a stat atât de bine totuși față de Bitcoin, adică n-a stat aproape de all-time high, gen 4000 ar fi trebuit să stea, dar bine, mutarea asta măcar ar trebui să meargă în 3500 de aici, dar eu zice că poate și mai sus. Da, e lag aici, foarte, foarte bine, prima urcare în regiunea asta, ulterior probabil se va traduce și asta mai sus. Bun, analizele on point, am lucrat mult pentru ele, îți dai seama, ore, sute, mii, sute pe live-uri, sute de analize, mă scol cu cripto, cu investiții, mă culc cu cripto și cu investiții în mare parte, adică lucrurile astea nu se fac așa bătut din palmă. Știu că voi apreciați foarte, foarte mult acest conținut, încerc să-l dau pe tot exact așa cum îl văd, dar din nou mai pot și greși, asta e destul de clar. Bun.
RSI pe ETH pe RSI când vom vedea peste 58 bun. Cel mai probabil da. Pentru mine oscilatorul este egal cu 0, foarte mare lag pe timeframe-urile mari. Timeframe-urile mari sunt cele care te ajută pe oscilator. Timeframe-urile mici sunt cele care nu te ajută pe oscilatori. Doar ce pe timeframe-urile mari poți să vezi o direcție la un moment dat. Bun, care se poate desfășura în timp de câteva săptămâni. Bun, ai vândut sui? Nu, de ce să vând sui? De ce să vând sui când mutarea de-abia a început? Adică, de ce aș vinde sui? De ce aș vinde sui când arată așa? Când ți-a urcat peste nivelul de 18, ți-a găsit suportul 1.6 și acum te testează all-time high. Adică, de ce aș vinde aici? N-are rost, adică aș vrea măcar în regiunea asta superioară, dar cam atât, altceva. Plus volumele de aici, adică nu pare că e finalul mutării aici pentru sui. Țineți minte și pe sui aici. Pe sui am un preț foarte, foarte bun, 0,74 în regiunea asta. Țineți minte aici, FAD-ul pe sui? Țineți minte sau? Când se deblochează, domnule, mergem la 0. Da, uite ce s-a întâmplat după. Uite ce s-a întâmplat după. Naibii de blocare. Bun, acum cred că știți cum să vă uitați la deblocări. Am tot vorbit, am pus și tweet-uri, am pus și de toate, tot ce se putea pune vreodată. Se trezește și ADA BTC din mormânt, care ADA BTC din nou și-a făcut ciclu similar cu 2018, aproape ți-a atins 004. Wow, foarte slab, foarte, foarte slab aici. Plus data asta n-ai niciun fel de lichiditate. Asta nu cred că va mai putea urca peste 0016. Sper să mă înșel, dar nu cred. Adică, cred că maxim aici îl văd. Crezi că se amplifică tensiunea din Israel? Sperăm să nu. Sperăm să nu se amplifice nicio tensiune. Ce liste mai aveam eu aici? ETF-urile. Știi ce mă interesează foarte, foarte mult să ne uităm pe ETF-uri? Mă interesează foarte mult pe ETF-urile de ETH să ne uităm. Nu pe cele de Bitcoin. Mă interesează pe ETHA, dacă îl vedem pe aici, Asta mă interesează foarte, foarte mult. Dacă țineți minte teoria cu ETHA, că probabil va închide această zonă, mai devreme sau mai târziu, a venit aici, clar a testat regiunea asta, pare că am mers cât de cât la virgulă, dar mutarea a fost un pic mai greoare decât mă așteptam eu. Acum, vă las pe voi să vă uitați aici ce s-a întâmplat în ultimele 2 zile pe ETHA și să-mi spuneți. Acum o să ne uităm și pe mai multe aici. Se poate observa, nu? Bam, 2 zile excelente. Plus că acum ești foarte, foarte aproape să închizi zona asta de inegalitate, care de cele mai multe ori va aduce mult mai sus mutare. Foarte bine aici. Acum ne vom uita și pe celelalte, să vedem volume, ETHE aici pe Grayscale, până și Grayscale are ceva volume aici. Grayscale un pic mai mare ne putem uita, dar și ăsta arată excelent aici. Arată foarte, foarte excelent. Gap-ul pare că se va închide. Nu s-a terminat mutarea pe ETH, probabil va ajunge în 3400-3500 după cum arată. Aici, ETHW, excelent. De la Vanek. Excelentă săptămână pentru Vanek aici. Excelent. Mai mult de excelent n-am ce să zic aici pentru... cred că acum vin volumele pentru ETH și ETF Spot. Cred că acum dă mesajul Larry că e suficient de jos. Bun, facem analiză pe oricare. Hai să facem analizele ca apoi să cumva închidem acest live. Analizele de pe Super Chat imediat. O să încerc să le iau la rând. Ovidiu zice Moon, Satar Daniel, poate un exit plan pentru Sol, average price 9, risk mediu. Pentru Solana, ce ne faci tu? Solana arată extrem de bine. Arată extrem de bine aici. Bear market-ul extrem de bun pentru acumulări, ca de fiecare dată. A murit, n-a murit. A murit, n-a murit. Dacă repetă istoria, știm foarte bine targeturile. Bun, ai avea prima dată 427 până în 958, dar 420 ceva, 420 baby, este prima zonă de exit, apoi 700 și apoi 970 1000. Cam asta, nimic altceva aici, foarte, foarte ușor pentru Solana. Bun, mai departe, tap, zice Adelin aici, eu nu-ți mersi pentru 10 euroi. Bun. Cro, media 0,45, ai pe Cro. Cro arată în bottom, s-ar putea duce înapoi în 50 de cenți, l-am analizat mai devreme.
Ai studiat și partea tehnică de criptografie? Puțin, foarte puțin, adică nu sunt foarte tehnic. Dacă mă pui să scriu ceva pe criptografie, nu prea pot. De studiat am studiat, dar nu se leagă de mine codul. Bun, stat Daniel, ARB, de ce are lag? Ne-am uitat pe ARB. Are lag pentru că ETH are lag. Dar pregătiți-vă de niște pampuri și pentru layer 2-uri odată ce ETH e bine. Dacă ne uităm aici la volum, e exact ce vrei să vezi în mare parte pentru arbitru. Frumos. Frumos. Pare formațiune de bottom ulterior, dar vrei să vezi 76 de cenți reluat. Bun, mai departe. Mai departe, salut de vezi TIA realistic, dar Teta am zis, TIA probabil peste all time high, șanse în continuare. De mult nu te-am mai văzut așa taur. Am fost taur de ceva timp dacă te-ai uitat la live-urile astea și mulți ziceau, Daniel, de ce ești așa taur? Sunt taur când e nevoie să fiu taur. Eram inclusiv în august, în care mare parte din piață zicea că it's over. Țineți minte live-ul ăla epic, nu? Bun, mai departe, ce părerea ai de MACD RSI pe că pare că nu ține pasul? Ne-am uitat mai devreme DUC. Un target realist pentru ETH și în bull run 11-12k? Da, destul de realist dacă Bitcoin se duce în 150.000-200.000. RB-ul mai vedem la all-time high? Sunt șanse să-l vedem înapoi la all-time high și peste. Bun, analiză pe WAM Coin românesc și eventual un preț de acumulare. WAM. Hai, suntem la WAM aici. Apropo, mâine o să fiu într-un space cu cei de la Ovate, probabil undeva la ora 6, deci țineți ochii pe Twitter. Ok, bun. WAM, hai să uităm la WAM pe USDC. WAM, în ce s-ar lista, acum ar trebui să performeze cât de decent. Ar trebui să ne mai uităm și la stocks 9, vedem pe unde e și altele, deoarece acum ar trebui să revină ceva lichiditate în piață. 00347, binișor aici bounce-ul pentru WAM. Ar fi fost interesant dacă ar fi atins chiar regional 0016. Acum ăsta bullish, ca să-l vezi bullish, trebuie să reia măcar 0054 până în regiunea asta de aici de 006. Probabil o va testa, adică sunt bullish pe termen scurt. Probabil va merge spre range-ul ăsta. Dar nu știu ce sele sunt acolo, sincer să zic. Posibil să-l vezi înapoi în regiunea asta superioară, asta pot să zic. Mai sus de atât nu știu dacă va mai merge. Adică mai sus de 0016. Aș putea vedea range-ul ăsta. Bun, unde-i SOX 9 mă interesează. SOX 9 în momentul de față. Bun, 0062, da, toate monedele astea ar trebui să aibă un revival la un moment dat. S-a încercat aici un pump în 07, dar a venit 07 de unde s-a listat. Vedem dacă poate să mențină regiunea asta și ulterior să testeze range-urile astea superioare, ar fi interesant. Tadao a ajuns de unde a plecat, just FYI. Din 2 cenți, 2.2, cred că 2.2 a plecat, nu mai țin minte, dar și ăsta pare predispus aici la ceva bounce-uri, mai devreme sau mai târziu din range-ul ăsta, poate cine știe 4, 9, 7, rămâne de văzut. Astea mici ar trebui să performeze cât de cât bine pe zonele astea. Bun, ce mai avem aici de văzut? Andrei, membru nou aici, welcome to Moon, TIA, părere peste 20, sunt șanse, ne-am uitat mai devreme, FET, hai să ne uităm la FET, FET USD, Deci, reacție bună, dar nu încă acolo, adică arată bine la macro dacă te uiți, arată că ar urma o nouă tentativă de all-time high, gen 680, dacă te uiți la macro. Dar ca să vedem, asta e destul de clar, să urce peste 1.516, asta e regiunea de aici. Aici ne putem face speranțe reale în ceea ce privește fetch-ul 1.516 și apoi range-urile astea superioare. Binișor, dar vrem să vedem să spargă un 5.16. Nimic nu s-a schimbat pe fetch. Absolut nimic. Bun, Andrei M a dat aici membership-uri, știm foarte bine, și Andrei Ștefan. Ion Q a avut o creștere normală azi. Ion Q. Hai să ne uităm. Ion Q. E monedă sau... Nu cred că este Ion Q. Monedă, cred că este ăsta, nu? Da. Da, pe Electric Technologies, nice. Cineva știe ceva aici, ceva insider, ceva. InkQ is partnering with NK2 Photonics to enhance its quantum system. Ok, pe quantum, pare că ceva, cu un parteneriat ceva.
Interesant. Da, probabil va veni înapoi în range-ul ăsta de 28 și rejectare, dar arată bine. Looking good, looking good. Ăsta looking good. Bun, mai departe. Mai departe. Facem analiză pe Orca USD. Orca la ENA ne-am uitat mai devreme. Corecție cel mai probabil din 50 de cenți și apoi $1. E simpluț de aici. Partea grea a fost poziționarea în zona aia de jos. Atât, ca la majoritatea. Ca la majoritatea. 3,58 aici pentru Orca. Bine și ăsta. Foarte, foarte bine aici pe weekly. Probabil va testa 5,38 până regiunea superioară de 7. Apare bottom și ăsta aici. Probabil range-ul ăsta foarte, foarte frumos. 5,47. Și aici rejectare din regiunea asta. Bine, Orca. Place. Bun, mai departe. Mersi for IGM pentru 2 euro. Hatom, ce zici? Paritate găldă? Da, am zis că ne uităm la asta, da. Hatom, paritate aș vrea cu USDC în prima fază. În 0,84, da. Da, atins targeturile relevante de aici. Gen 0,45 Hatomul. Pare că pregătește și ăsta ceva aici. Pare că mulți au ținut niște gloanțe aici pentru nivelurile astea. Foarte, foarte frumos că ți-a ținut levelul ăsta, ți l-a luat ca suport. Probabil să-ți închidă din inegalitatea asta ulterior până în 5 aici Hatomul. Da, nice, nu e rău. Not bad. Probabil range-urile superioare. Pentru asta. Bun, salut, te uiți uita pe un target, te rog, pe optimism. Imediat. Optimism 1.9, adică nu s-a schimbat nimic pe optimism. 1.9. Rea 1.9, bun, arată binișor, dar vrei să rea 1.9, asta e destul de clar. Avem persoane noi pe cripto, n-aș zice prea multe, sunt doar câteva. Probabil vor mai reintra dacă Bitcoin face 100.000 și ETH face all-time high și altcoin season, vor mai intra. Momentan nu. E destul de clar, 1.9 aici și Moon în regiunea de 2.8 cel mai probabil, dacă ne uităm și pe weekly aici. Destul de clar. Binișor, arată bine, arată a subsol. Bun, le-am făcut pe toate aici, nu știu dacă mai e ceva de analizat din ce n-am analizat, ne uităm imediat. DOT, de 2 ani în lateral, da, Polkadot încearcă un dublu subsol la fel ca Atom, dar dacă ne uităm aici un dublu subsol macro pentru Polkadot și nu mișcă nimic. Cel puțin momentan, dețin și eu foarte, foarte puțin Polkadot. Speranță peste 6.2 până atunci. Nu, la fel și Atom. Aici același lucru. Același lucru 4.54, un pic mai bine, nu, cam același lucru. Cam același grafic aici. Dar ceva volume ai. Probabil un pump se pregătește și pe Atom și pe DOT în perioada viitoare. Aici. Nice. Probabil vei vedea măcar un 6.5 și vedem peste zona aia dacă vedem ceva interesant. Bun, Theta, dețin și Theta. Da, Theta arată bine, e fix în zona aia de Wall Street cheat cu volum, cu toate cele, nu s-a vândut nimic aici din buyer-ul ăsta, destul de macro, s-a făcut absorție, la fel ca ETH, ai avut zona asta de raliu de neîncredere și acum this is a sucker's rally și probabil de aici, atâta timp cât ținem nivelul de 95 de cenți, Theta, odată ce urcă înapoi peste 1.6, va putea performa din nou în highs. Not bad. Arată bine lucrurile momentan. Arată bine aici. Să menținem săptămâna. Să menținem ETH 2800 și să menținem Bitcoin-ul. Să menținem Bitcoin-ul în all-time high. Bitcoin-ul măcar să-l menținem în 76.000 ar fi extraordinar. Măcar 75.000 săptămâna asta ar fi o închidere istorică pentru Bitcoin. Dacă ar închide peste 71.6, tot istorică o să fie. Luna asta mai avem ceva din ea, dar se preconizează a fi o lună istorică, ultimele 3 luni pe verde pentru BTC. Cine ar fi crezut? Bounce pe RSI de aici, SMA 14, foarte frumos suport, probabil ne așteptăm la ceva oricări. Bun, nu mai am nici voce, cred că ne oprim aici, domnilor. Ne auzim și duminică, stați liniștiți. Mâine ne auzim și pe live trading pe Patreon. Cel mai probabil mâine dimineață, de ora 11, rămâne de văzut. Țineți ochii pe Patreon. Ne auzim desigur și la update pe Patreon mâine seară. Și desigur ne auzim și duminică pe un nou live aici la închiderea de săptămână. Rămânem atenți aici în legătură cu piețele. Lucrurile arată bine, s-a întâmplat ce vreau să se întâmple. Donald Trump a câștigat alegerile, Jerome Powell a tăiat 25 de puncte de bază. Bursa americană intră în blow of top, S&P-ul intră
intrăm off top, eu am niște pere albe aici, îți dai seama, după perioada asta de lateral, dar și ultimii ani care au fost unii mai ușor, unii mai grei, dar rămâne de văzut cum se va termina povestea. Eu zic că se va termina bine. Trebuie să vedem 2025, cum încercăm ceva exit. Mai multe chestii vor veni inclusiv aici pe canal, dar și în ecosistem și mai multe chestii la care se lucrează. Ok? Bun. Cam atât. Ne auzim în următorul. Nu uitați butonul de like. Nu uitați butonul de like aici, aș aprecia pentru efort. Aveți butonul de like 1600 aici, cred că o ducem peste 2000. Dacă ați ajuns până la partea asta de live și vă uitați în reluare, much love, lăsați și un comentariu să-mi spuneți că ați văzut partea asta și ați ajuns până aici, înseamnă că sunteți niște OGs, da? Că ați stat să vedeți exact momentul ăsta și vă apreciez și pe cei care vă uitați în reluare, dar și pe cei mai ales care vă uitați pe aceste live-uri și ați stat atât de consecvent pe live-urile astea și ați fost foarte, foarte atenți în ultimii 3 ani în ceea ce privește aceste criptomonede. Bun, dar și celelalte investiții, desigur, acțiunile și toate cele. Ne auzim! Stay safe, much love! Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.
colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices